Bine v-am găsit! Mă bucur să văd atât de aspecte noi. Văd destule fete cunoscute, dar majoritatea sunt pe ceea ce și demersul pe care îl facem nu e un pic nou pentru ce facem noi, dar mă gândesc că rolul filozofiei este și acesta de a media, stârni și aduna la oaltă astfel de specialități. O să înțelegeți imediat ce se întâmplă aici. Vorbim despre o carte de psihologie a poporului român. Cred că era de ajuns să suscite interesul să fie doar o carte bună de psihologie. Sau ceva care trata poporul român. Ei, când se întâmplă să fie despre amândouă, vedeți cât de căutate sunt lucrurile. Dar în același timp cât de dificile. Și de ce? De când autorul mi-a tras atenția asupra cărții, prima întrebare, înainte de a citi ceva din ea, a fost cum putem vorbi despre psihologia unui popor? Că e poporul român sau nu? Mă rog, e o problemă. Dar cum putem vorbi în genere? În sensul în care eu, cel puțin, sunt prins în capcana aceasta a unor categorii psihologice clasice. Adică pot eu să iau aceste categorii, să le mut de la nivelul individului la nivelul unui popor? Adică pot să vorbesc despre un popor că e coleric? Că e sanguin? Că este deștept? Și lucruri de tipul acesta. Deci, mi se pare o primă întrebare ar fi un răspuns referitor la fundamentul acestui demers. El este parțial, da. Și atunci mergem mai departe și anticipez și răspunsul, cel puțin al autorului pe care l-am găsit, eu, că se poate face un profil psihologic statistic. Dacă e așa, atunci se pune problema dacă acest studiu este relevant în mod specific pentru noi. Și mai departe, pasul 3, am descoperit foarte multe lucruri interesante, dar o chestie care mi-a atras atenția e gradul foarte ridicat al nostru față de alte popoare de neîncredere. Și asta îmi spune foarte multe la modul cum ne raportăm noi unii la alții. Cum putem construi chestii împreună, cum suntem ca societate. Dar, repet, asta trebuie mai întâi validat trecând de primele două probleme și alte probleme pe care colegii mei, pe care o să le prezint imediat, o să le ridice. Problema mea filozofică este aceasta a raportului parte-întreg. Adică dacă cumva întregul, dacă este profilul psihologic dat de prelucrarea unui eșantion statistic, dacă nu cumva întregul e mai mult decât suma părților. În ce sens? Și vă spun foarte simplu și aici mă opresc. Eu mă gândesc că putem să avem o colectivitate, o speță, un popor, de oameni deștepți. Dar puși împreună, ei trebuie să fie tâmpiți. Deci, suma caracteristicilor, nu știu dacă se reflectă prin simpla însumare, chiar și statistică, de la nivelul părților, la nivelul colectivității. Și invers. Avem o colectivitate de oameni modești, că tot vorbim de palierul acesta de înzestrare intelectuală, dar ca colectivitate să fie ceva incredibil, în sensul în care sunt foarte bine organizați. Deci, ca colectivitate, sunt deștepți. Mă rog, asta sunt mici provocări într-un fel de dincolo de citirea cărții. Aceasta e cartea. Ecce Libris, Ecce Homo, autorul aveți. Și acum două cuvinte despre fiecare. Și o să vedeți de ce. Autorul este profesorul Daniel David de la Universitatea Babeș-Bolyai Cluj. Un remarcabil psiholog. Un centru remarcabil de psihologie cognitivă și multe alte realizări în acest domeniu și pe lume. Lângă doamna profesoară Cosima Răzuniș, de la noi, de la sociologie. De asemenea, cu realizări remarcabile.
Urmează Radu Umbreș, antropolog, SNSPA, Luxandra Ivan, de la științe politice, și Cătălin Nedelcea, de la psihologie. După cum vedeți, am încercat să aduc câte un specialist din domeniile care mi se par mie relevante pentru acest studiu interdisciplinar și comparativ. Nu e un studiu simplu de psihologie, asta e clar. Și e clar că toți cei de aici cred că au ceva de zis. Eu mă opresc aici, îi dau cuvântul lui Daniel și mă bucur că a venit și că ați venit cu toții în această seară. Mulțumesc vouă că sunteți aici. Mulțumesc lui Cosima, Rando, Alexandra și Cătălin. Adevărul este că mulți din echipa mea mi-au spus nu te duce, că pierdere de vreme. De ce? Fiindcă în România nu avem o cultură a dezbaterii, oamenii lucrează în propriile paradigme, nu se interesează și nu se intersectează cu alții, nu se intersectează, se jură sau ajunge așa maximul la o polemică simpatică și cam atât. Nu știu, dar cred că cartea, cum spunea Solin, prin faptul că este sigur că e psihologie, dar intersectează foarte multe și toate disciplinele pe care le reprezintă colegii mei aici, poate că ar putea să fie un pas care să contribuie la o altă cultură a dezbaterii. Poate că este timpul ca să putem avea cel puțin cu la cei care participă, facem parte din o anumită generație, poate putem schimba un pic mentalitatea și cum se pot face dezbateri, într-o manieră critică, partea de critică poate să fie, dar rațională și în cadrul unui sens. Și asta e motivul, sau unul din motivele pentru care am venit. Și alții mai simpatici, așa mai pe latură de clinică, mi-au spus, gândește-te că este unul la patru. Noi știm în psihologia relațiilor și a cuplului că dacă vrei să anulezi o critică, îți trebuie trei chestii pozitive. Nu să ai cum să o faci. Aici nici colegii mei n-au înțeles că abordarea mea știință este cu totul alta. Eu n-am venit aici să apăr această lucrare, n-am venit nici măcar să, mă rog, să apăr întregul de mers sau metodologia, eu am venit să o supun testului. Psihologi știu ce reprezintă, știu cum gândim, am vrut să ies din domeniul psihologiei, fiindcă mentalitatea mea este una, în acest caz, popperiană. Adică vreau să văd ce din această lucrare, dacă o scoți la bătaie, ține? Fiindcă pe mine mă interesează, noi nu avem așa, asta nu este o lucrare care plutește în aer și a apărut de niciunde. Ea reprezintă un program de cercetare la care lucrăm de mulți ani, care va continua. La a doua ediție ce merită să stea în picioare și ce nu. Ăsta e motivul pentru care n-am refuzat nicio dezbatere și mă bucur că o avem și mă bucur că am colegii aici. Deci, scurt spus, n-am venit să o apăr, ci am venit să o testez. Acum, Solin m-a speriat când mi-a spus aseară, la ora 11, mi-a trimis un e-mail spunându-mi vezi că trebuie să prezinți motivația, metodologia și concluzia. Și cât timp am? 10-15 minute. Deci, sigur că e foarte greu să fac lucrul ăsta, dar încerc să mă încadrez. Hai să spunem 3-4 minute pe fiecare din cele 3 componente. Așa cum am spus, această carte nu a apărut din neant. Este rezultatul unui program de cercetare pe care l-am realizat și care va mai continua și în viitor. Și corespunde sau se înscrie într-un program mai general care există în domeniul psihologiei. Nu vorbesc de celelalte discipline, ci vorbesc de partea de psihologie. Astfel încât, spre exemplu, în anul 2005 a apărut un articol interesant în revista Science, în care un autor, Peraciano, investiga trăsăturile de personalitate în 49 de țări, culturi ale lumii. Când vorbesc de trăsături de personalitate, el practic măsura aproximativ 35 de atribute de personalitate, 5 de bază și fiecare cu 6 fațete, 6 ori 5, 30. Deci 35 de atribute de personalitate. În, cum am spus, într-o mulțime de țări, culturi ale lumii. În acea lucrare, dacă o să vă uitați, apar profilurile de personalitate pentru toate țările analizate. Aici aveți, de exemplu, profilul pentru canadieni, profilul pentru Statele Unite și aici aveți atributele psihologice. Aici aveți un profil pentru britanici,
Evident, când am văzut această lucrare, să vedeți de ce am fost foarte interesat de acest studiu, am uitat unde este România. Și la momentul respectiv, România nu se afla în acest demers și pentru motivul că testele majore, adică testul cu care s-au făcut aceste investigații, nu era încă adaptat în cultura românească, nu era un test adaptat în România. Astfel încât n-am putut să avem această completare și, sau acest profil și pentru România. Lucrarea pe care am făcut-o, printre altele, și completează acest lucru. Știu că trebuie să așteptăm o vreme până am reușit să facem profilul pentru România, fiindcă testul a fost adaptat abia recent. Deci, iată o direcție de cercetare la nivel internațional, la care am încercat să mă ancorez, România nefiind reprezentată atunci când au apărut aceste studii. O altă direcție este reprezentată de programul profesorului Renfrew de la Universitatea Cambridge, care după ce a identificat profilurile globale de personalitate, de exemplu, în Statele Unite și Marea Britanie, încearcă să identifice ceea ce el numește profil național regional sau profil de personalitate regional. Aici aveți, pe exemplu, trei profiluri identificate în Statele Unite, trei cluste, nu intru în detalii, că nu e scopul să discutăm cercetările lui, doar să înțelegeți contextul în care se desfășoară ceea ce eu am încercat să fac. De asemenea, are profilul similar pentru Marea Britanie, spre exemplu, investigând distribuția celor 5 atribute de personalitate, nevrotism, agreabilitate, conștiinciozitate, deschidere și extraversie, pe teritoriul Marii Britanii. Evident, nici România n-a fost parte sau n-am avut date de pentru țară, astfel încât în monografie am spus că trebuie să facem acest lucru. N-am apucat să facem atunci când am avut toate datele, dar am reușit să publicăm sau să facem analizele astfel încât avem în acest moment un profil similar regional și pentru România. Știu că problematizăm metodologia, deci nu voi intra în conținut, dar dacă veți avea întrebări legate de conținut, vă răspund cu plăcere. Doar că n-am cum să intru în conținutul care este destul de mare și nu pot acoperi toate aspectele. Bun. De ce sunt importante astfel de demersuri? De ce s-au apucat oamenii, mai ales în domeniul psihologiei, să studieze profilul global de personalitate a țărilor sau profilul regional și așa mai departe? Eu cred că trăim în această lume globalizată în care țările, culturile vin tot mai des în interacțiune unele cu altele. Și ca urmare acestor interacțiuni, deși așteptarea era că fenomenul globalizării va duce la omogenizare, va face ca diferențele interculturale să fie mai mici decât diferențele sau variațiile intraculturale, se pare că acest lucru nu se întâmplă, încă dacă ne uităm pe World Health Survey, o să vedem că variațiile interculturale sunt mai largi decât variațiile intraculturale și dacă reușești să înțelegi profilul psihocultural al unui popor, al unei națiuni, al unei țări, o să revin asupra terminilor, că știu că aici vom avea dezbateri, atunci înțelegi mult mai bine cum se poate realiza o comunicare eficientă, poți evita, spre exemplu, anumite probleme în interacțiunea între aceste culturi. Mai mult, de aceea, am investigat un fenomen foarte important și anume, nu doar care este profilul de personalitate, ci cum apare discrepanța între cum suntem sub aspectul personalității și cum credem că suntem sub aspectul personalității. Arătând că există o discrepanță destul de mare între cele două componente în țările analizate. Altfel spus, acesta este cadrul internațional foarte suficient descris. În țară ce am încercat să fac? Am încercat din anul 2003, multă lume nu știe, noi am publicat o serie de articole care gândesc anumite fenomene psihologice din perspectivă interculturală. Dar ideea fundamentală a fost asta. Hai să realizăm o primă sinteză modernă a atributelor psihologice ale românilor. Există o mulțime de studii în lume naționale în care România sau România a fost comparată cu mulțime de alte țări sau culturi ale lumii din prisma unor atribute psihologice, psihoculturale. Nimeni n-a încercat să le pune cap la cap într-o sinteză calitativă. N-au fost puse cap la cap. Au pus cap la cap într-o astfel de sinteză, deja ele ar putea să aibă o influență sau ar putea să servească diverse funcții, pe care o să le discut imediat. Spre exemplu, poate să fie o oportunitate de autocunoaștere. Punând cap la cap aceste
trăsături, atribute psihoculturale, așa cum există în literatura de specialitate, pot să aibă funcție de autocunoaștere pentru noi. Foarte mulți nu citesc toată literatura, n-au văzut o pusă împreună și atunci n-au, pentru ei nu are această funcție de cunoaștere. Și apoi, eu am spus să ofere o contribuție sau o altă paradigmă, nu alternativă, ci complementară celor existente pentru cultura română. Vedeți, când vorbim de psihologie în țară, de cele mai multe ori psihologii vorbesc prin perspectiva unor paradigme care de multe ori nu mai sunt actuale în psihologie. Psihologia este de multe ori reprezentată în discursul cultural prin paradigmele vechi, prin paradigmele care nu sunt actuale. Și atunci venind cu astfel de lucrare care intersectează sau iese din psihologie, poate stimulezi și acest limbaj nou în mediul cultural, în mediul social. Sigur, vine întrebarea, de unde sunt datele care fundamentează concluziile? Că am înțeles, bun, trebuie să faci asta, de unde sunt datele? Trei surse de date avem. Rezultate sau articole deja publicate în literatura internațională asupra cărora am făcut analize secundare de date. Alte date provin din baze internaționale, cum este, de exemplu, World Value Survey, asupra cărora din nou am făcut analize secundare de date. Și avem trei studii noi, în care acumulăm date primare noi, pe care le-am analizat. Deci, datele provin din aceste trei surse. Bun. Întrebarea este, psihologia cui? Psihologia, hai să spunem așa, psihologia lui X. Ce înțelegem noi când spunem psihologia lui X? Prin psihologia lui X înțeleg o serie de atribute psihologice pe care le asociez cu X. Deocamdată nu definesc X-ul, da? O serie de atribute psihologice. De obicei, aceste atribute psihologice pot fi reunite într-un profil psihologic. Această reunire poate fi făcută într-o simplă listare, fără legătură între ele, sau pot încerca să le articulez pe baza unor teorii prealabile. Bun. Și acum când ne punem problema psihologia poporului, psihologia națiunii, aici a fost foarte multe discuții critice, psihologia poporului, psihologia națiunii, psihologia României. Ce înțelegem prin asta sau de ce am ales pe această variantă? Acum, alte publicații anterioare cu acești termeni au mai fost. De exemplu, avem această publicație de la Oxford University Press legată de psihologia poporului chinez, dacă vreți. Avem această lucrare de la Cambridge University cu caracteristicile naționale și aici se analizează 6 națiuni. Rusia, Statele Unite, Franța, Marea Britanie, Germania și Italia și se discută despre atributele lor naționale. În literatura de specialitate, Renfrow, v-am spus că vorbește despre profilul național de personalitate. Deci acești termeni au început să pătrundă în literatura de specialitate. Ce problemă am avut voi? Pentru că am fost conștienți de nuanțele care există în legătură cu acești termeni. Și atunci am procedat în felul următor. Dar înainte să mă asigur foarte pe scurt și așa în cuvânt minut, că ne reamintim cunoștințele care toți le știm, nu? Dacă ne gândim la logica tradițională, o noțiune are intențiune, conținut, expresiune, sferă. Da? Dacă vrem să definim o noțiune, definiția este o operație logică prin care încerci să definești intențiunea sau extensiunea. Definițiile standard. Da? Bun. Dacă te raportezi la definit, ai putea face o diferență între definiții mai reale și definiții nominale. Definițiile reale, de obicei, focalizate pe aspectele de intențiune, definițiile nominale, focalizate mai mult pe sferă. Dacă te raportezi la definitor, am putea să facem și aici distinții între definiții de tip gen, o diferență specifică, definiții operaționale, ostensive și așa, așa mai departe. Bun. Acum, înțelegând sau reamintindu-ne aceste aspecte de bază, când te uiți la cum este tratat, de exemplu, cum este tratată națiunea în literatura de specialitate, și în psihologie, și în sociologie, și în probabil științele politice, observăm că există o diversitate extraordinară de teorii și de paradigme. Am putea grupa cel puțin două categorii, așa numitele grupisme, care spune că există ceva care se cheamă națiune și care are niște caracteristici prin care se definește. Și aici are alte subcategorii, unele mai pozitiviste, considerate chiar există, în sens pozitivist, națiunea, altele mai constructiviste. Dar și aici, în funcție de cum folosim trăsăturile de bază pentru a defini națiunea, există o varietate extraordinară. Ca alternativă la grupism, ai abordările non-grupiste,
care spun că, domnule, nu are sens să stabilim trăsături sau aspecte de bază pentru a defini națiunea, că în momentul ăla din state ai dat o forță în existență. Simplu fapt că eu încerc să găsești trăsături generale și esențiale, ai băgat-o într-o perspectivă pozitivistă. Hai să gândim altfel și sunt abordări, de exemplu, dinamice care merg pe proces, nu are sens să definim noțiunile prin care sau să definim națiunea prin trăsăturile ei generale și esențiale, ci hai să vedem cum funcționează, să vedem până unde se prinde, care sunt limitele. Altele spun, alte teorii spun, hai să avem o abordare cognitivă, să ne raportăm la cum se proiectează subiectul vis-a-vis de ideea de națiune sau cum se proiectează el vis-a-vis de apartenența la o națiune sau alta. Deci acești termeni sunt discutați în literatura de specialitate și am fost conștient de chestia asta de la început. Și atunci, ce facem în astfel de situații? Când ai atâtea perspective diferite. În primul rând, am încercat, și aici sunt oameni care se ocupă cu filozofia analitică, am încercat să ne uităm înainte un pic cu ochiul analitic, pe linia distinției lui Frege, de exemplu, între sens și semnificație, încercând să vedem oare termenii ăștia diferiți care se folosesc. Ce sunt? Termenii ăștia diferiți exprimă sensuri diferite, dar se referă la aceeași semnificație, totuși? Sau, de fapt, termeni diferiți au sensuri diferite și duc la semnificații diferite? Fiindcă asta este o problemă foarte importantă în modul în care puteam noi să integrăm date, în modul în care puteam să punem cap la cap date. Spre bucuria noastră, trebuie să recunosc asta, că atunci am avut așa un sentiment de ușurare, fiindcă am fost conștient de tensiunile care pot să apară sub aspect conceptual, și colegii care au desfășurat aceste studii empirice au urmat practic au urmat recomandările care există, dacă ne uităm la manualele de bază, la manualele de cercetare în domeniile noastre, de aceea n-am selectat în psihologie, că am încercat să selectăm în social sciences, de care am găsit cu toții, în psihologie cu siguranță apare chestia asta, în care se spune că atunci când ai un construct, ei dau aici exemplu de clasă socială, care are abordări diferite, paradigme diferite, greu de integrat, este discutat teoretic. Poate că atunci când faci o cercetare empirică, poți să accepti faptul că cercetarea empirică se poate face chiar dacă nu există consens pe definiție și pe definirea termenului. Și ei sugerează că într-o astfel de situație, abordarea cea mai bună ar fi una în care mergi pe o definiție nominală și o operaționalizezi. Deci, practic, dacă ne reîntoarcem la noțiunea tradițională, care făceam distinția de definiții reale nominale, iar la definitor, gen gros, indiferență specifică și așa mai departe, sugestia este, cum apare și aici la clasa socială, du-te pe una nominală și operaționalizată. Astfel încât să fii cinstit cu ceilalți, pot să fie critici la modul în care l-ai operaționalizat, pot să fie discuții că de ce ai luat asta și nu asta, dar ai fost cinstit și ai spus că concluziile așa cum le-am formulat se bazează pe chestia asta, chestie pe care și tu o poți să reproduce dacă urmezi exact pașii respectivi. Și atunci, modul în care noi am definit popor, națiune, români, este într-o variantă nominalist-operațională în care am spus că se referă la cine? La cetățenii României. Acum, sigur, și bănuiesc că Cosima o să-mi dea hard time, dar sunt gata să discut și să răspund, că mă va pune problema relația între cetățenii României și populația României, dar o să discutăm, de sigur va pune problema asta. Dar am dat o definiție nominal-operațională, spunând că asta înțelegem prin acel X. Scurt spus, psihologia românilor. La ce se referă de fapt? La aceste atribute psihologice stabilite într-o logică interculturală. Ce înseamnă logică interculturală? Vedeți voi, un atribut nu este, nu are o valoare în sine care să fie semnificativă psihologică. Voi sunteți filozof foarte mult aici. Știți comparațiile, nu? Că cine era? Simias este mai mare decât Socrate, nu? Dar este mai mic decât altcineva. Deci cum este? Este și mare și mic în același timp. Deci, când este vorba de un atribut psihologic, ai nevoie mereu de un punct de referință, de un etalon, de un cadru de referință. Și atunci, când ai acest cadru de referință, automat noțiunea
a ieșit din ceea ce se cheamă esențializarea trăsăturii respective. Adică ca și cum ai proiecta asupra românilor niște trăsături esențiale, imuabile, menținute stabile prin secol și poate și cu determinism genetic. Cu mare sau multe abordări din Volcker psihologii au sugerat la un moment dat. Prin această abordare interculturală, practic, totdeauna ceva este mare sau mic raportat la un anumit punct de referință. Eu am ales în această lucrare, și a fost o opțiune conștientă, pe care am explicat-o și acolo, spațiul vestic. Sigur că spațiul vestic este larg. Am ales ca punct de referință Statele Unite ca axă centrală, pentru un motiv foarte pragmatic, nu pentru opțiune ideologică, un motiv foarte pragmatic. Majoritatea testelor psihologice sunt produse în Statele Unite și atunci punctul de referință, raportarea pe care o ai, este constant. Dar ori de câte ori am avut alte informații sau alte date, m-am raportat și la spațiul vestic, nu spre exemplu germanii sau francezii sau britanicii. De ce la spațiul vestic? Cineva m-a întrebat la ea și m-a făcut la o conferință, de ce nu la spațiul sovietic? La fostul spațiu sovietic. Este o întrebare legitimă. Eu m-am raportat la spațiul vestic dintr-un motiv foarte clar, pragmatic. E mai bine documentat. Nu, da, dar și într-unul și mai pragmatic. România a aderat la Uniunea Europeană și la spațiul vestic. A aderat. Întrebarea este, e bine integrată? Eu cred că nu e bine integrată. Și cred că cunoașterea profilului psihologic în raportare la spațiul vestic ne poate ajuta pentru o integrare mai bună, astfel încât să nu fim mereu la coada listei când e vorba de accesarea resurselor sau deciziile care se iau, și să putem să avem o altă prezență acolo. Adică să ne cunoaștem în raport cu cei care contează. Că, de exemplu, mă întorc iarăși la situația în care un zimbru e mai mare ca o pisică, dar este mai mic ca un elefant. Dacă zimbru se raportează mereu la pisică, dar se trezește la un moment dat într-o turmă de elefanți și el se crede mare și puternic în raport cu pisica, va fi călcat în picioare. Deci, ce am încercat să fac, sau definiția, a fost mereu una relativă, una interculturală, tocmai pentru a încerca să eliminăm vechile abordări care au rădăcini în Volcker psihologii, cum au fost, spre exemplu, sau cele care au dus spre etnopsihologie. Etnopsihologia are are în sine sâmburile esențialistului. În această abordare interculturală, eu cred, ce spun eu, ce cu postură ecologice, că am reușit să evităm această problemă a esențializării unor atribute psihologice și deschidem calea discuției cum le putem folosi în interesul nostru și cum le putem modifica. Și cu asta m-aș opri sub aspect metodologic, cu siguranță vom reveni asupra problemelor pe care le vom semnala colegii mei. Da, iarăși, când am vorbit despre psihologia poporului român, am ales titlul mare și pentru a ne conecta cu ce spunea Constantin Dorescu, care spunea, eu sper că peste 50 de ani tema se va renova cu metodologie modernă. Și ce a spus el atunci se întâmplă la nivel internațional în psihologia interculturală și am vrut să arăt legătura tematică, chiar dacă metodologia este complet diferită, este o abordare de altă. Sub aspectul concluziilor, nu voi intra în detalii, voi punta câteva lucruri mai importante care poate merită discutate. De exemplu, în comparație cu Statele Unite și cu spațiul vestic, în genul, cum spunea Sorin, nivelul de încredere este mai scăzut. De asemenea, în comparație cu Germania și Statele Unite, nivelul de competitivitate, foarte interesant, este mai crescut. De asemenea, dacă ne uităm la performanța la testele PISA, observăm că suntem în Uniunea Europeană cam pe ultimul loc, dar în același timp, dacă ne uităm la potențialul de inteligență, așa cum am observat pe testele menționate acolo, în comparație cu țările vestice și deja sunt etaloane comune de spațiu vestic pentru acele potențiale de inteligență, nu este nicio diferență între noi, între și, știu, britanici, francezi, spre exemplu, și olandezi. Și, iată, aceste rezultate le putem discuta sub aspect, dacă vreți, teoretic, integrării în anumite paradigme, dar pot avea câteva implicații practice majore. De ce suntem pe ultimul loc la performanța PISA, dacă potențialul nostru intelectual sau de creativitate este similar cu celelalte țări care sunt peste noi? De ce? Și atunci pot să problematizez spunând că, uite, curiculum poate este prost. Modul de organizare a sistemului educațional nu este cel mai performant. Deci are implicații pragmatice, sau unele concluzii au implicații pragmatice. Și m-aș opri aici.
scurt spus, programul, așa cum îl văd eu, este un program care face parte dintr-o mișcare internațională. Noi avem preocupări de, dacă vor fi întrebări, o să arăt când am început și ce publicații avem. Și cartea asta a devenit mai cunoscută, fiindcă folosește o metodologie, din punctul meu de vedere, și ca CEO, vă spun sincer, foarte, foarte inovativă. Fiindcă o metodologie standard, pe mai foarte sesivă. Și poate modul în care am definit prin popor și națiune, asta a generat foarte multe, sau poate genera foarte multe discuții. Concluziile, cred că le-am formulat păstrând mereu limitele lor și cred că am încercat să discut câteva aspecte pragmatice unde ar putea să fie aplicate. Acum mă aștept să văd limitele lucrării la care vom încerca să cerem. Din altfel, din altfel. Mulțumesc. Păzuma? Ai câteva slide. Vrei să vorbești? Vreau să stau în picioare. Ok. Bine. Vreau să stau în picioare și să mă aud bine. Sunt un pic emoționată să fiu aici, mă și bucur, mi-e place tot timpul. Când vin la filozofie mă simt foarte bine și cred că nu vin destul. Și sunt și un pic invidioasă pe Daniel, îl felicit în mod formal că n-am apucat. Și mi-ar plăcea și mie foarte mult ca toate studiile mele să fie așa coerente și să apară într-o carte faină și lumea să o citească și să se adune, să o discute. Deci este un pic de invidie cu care și vorbesc și asta e. Probabil o să fie sigur ca să vin ca în calitate de critică. Cred că ne-am aranjat cu asta. Acum, stați să văd ce fac eu aici. O să vă propun o altă schemă de lectură decât cea propusă de autorul însuși, de Daniel. Și anume aș vrea să argumentez că lucrarea lui Daniel, Psihologia poporului român, o putem înțelege și cred eu mai bine ca un autoportret compozit. Și mă refer destul de literar, adică nu o să vorbesc foarte metaforic, deși poate va părea metaforic, dar nu. Ce este un autoportret compozit? Portretele compozite au fost introduse așa în faima lor de Francis Galton ca tehnică fotografică în 1879. Francis Galton își punea problema pe vremea aceea, el fiind cumva inițiatorul infaimos al eugeniei, își punea problema să identifice în trăsăturile oamenilor cauzele diferitelor comportamente. De exemplu, a criminalității, dar și a bolii, să identifice, astea erau vremurile, asta era știința, să identifice niște trăsături esențiale. Și metoda foarte interesantă pe care a găsit-o a fost să ia mai multe fotografii ale persoanelor din categoria respectivă. De exemplu, aici este un autoportret compozit făcut chiar de Galton dintr-o lucrare dedicată pe această temă a unor doctori din Boston. Bun. Și acum o să vedeți că figurile lor individuale, desigur, sunt foarte diferite pentru că fiecare are mutra proprie. Și Galton a suprapus aceste imagini și a creat acest portret agregat al doctorului din Boston. Și imaginile sale sunt foarte fascinante. E bine, tehnica portretului compozit a progresat. Și după cum vă dați seama, este foarte mult ajutată de metodele de computer processing of images. Asta este un portret compozit foarte recent. Mie mi-a plăcut foarte mult titlul, fiindcă rezonează cumva cu Galton. Nu spune Split Portrait of Grandmother and Granddaughter Proves You Can't Escape Genetics. Oh. Dar este misiunea artistică a autorului, el fotografiază generații diferite, face acest portret compozit și prin efectul produs argumentează ceva despre genetică. Cum vrea să facă și Galton, din un anumit punct de vedere. Deci, tehnica a rămas și are multe forme diferite.
În 93, Time a făcut acest portret compozit care ne aduce mult mai aproape de lucrarea lui Daniel. Și anume scrie acolo, take a good look at this woman. She was created by a computer from a mix of several races. Și este, spune revista Time, cam așa v-au arătat toți americanii, poate în viitor. Nu? Deci este un portret în care figuri foarte diferite sunt amestecate de data aceasta prin computer stuff. Aceeași abordare, studiul amestecurilor și a contrastelor, o putem vedea într-o cu totul altă retorică în National Geographic, într-o perioadă oarecum asemănătoare, bine, 10 ani după. A avut o serie fascinantă de portrete, se numea The Changing Face of America, în care arăta portrete ale unor oameni reali, dar portrete foarte confuze și nu se vede că e sub chestia aia. Poate pot să scap de ea. Deci aceasta, de exemplu, este o femeie care în census, în recensământ, s-a declarat black. Da? Deci pentru fiecare portret prezintă autodeclararea ca rasă în, la întrebarea liberă și ea este black, și el era black și multiracial și are părul roșcat, ceea ce este foarte amuzant. Și ea este, nu știu ce este, dar este black din perspectiva ei. Deci sunt oameni reali, oameni individuali, pe care revista National Geographic i-a luat și a făcut o serie. Deci este un fel de portret compozit, dar altceva. Este o serie de portrete reale care nu sunt combinate. Un alt stil, o altă retorică. Aici era, o voi încheia parțial cu seria fotografiilor. Este un portret compozit făcut de Ludwig Wittgenstein împreună cu Gelton și un portret foarte, foarte drăguț. Este el cu cele trei surori ale sale. Și acum o să-l vedeți și pe el cu cele trei surori ale sale. Uitați ei. Și ăsta e Wittpersonul. Și argumentul pe care l-am este că, la propriu, lucrarea lui Daniel este un portret compozit. Adică este un compozit al urmelor pe care acțiunile multor oameni le-au lăsat pe un suport material, de regulă chestionare, dar adesea fișă de observație experimentale. Aceste urme au fost adunate și agregate prin metode, în primul rând prin numerificare, au fost transformate în numere, ceea ce nu se întâmplă în fotografie. Avem un alt medium, dar este un alt medium artistic. Au fost transformate în numere și după aceea au fost procesate prin computer. Aici ajungem la noile tehnologii și a rezultat această lucrare. Acum, ce implică această grilă de lectură? Care mie mi se pare, repet, că este o grilă descriptivă, deci nu cred că am spus nimic extraordinar. Aș vrea să observăm, am și niște critici față de această descriere. Dacă înțelegem, și aș vrea să spun că foarte multe lucrări, toate lucrările de survey, da? Sociologie bazată pe anchetă prin sondaj, sunt portrete compozite, deci nu mă refer la lucrarea lui Daniel în particular. Cum Daniel a observat și a scris foarte clar în lucrare, cartea asta este un exemplar foarte bun care instanțiază o metodologie standard și mainstream. Este o zonă centrală a științelor contemporane, o zonă prestigioasă. Deci eu vorbesc despre un tip de cercetare pe care lucrarea lui Daniel o instanțiază, apropo de poporul român. Care sunt problemele din perspectiva mea cu această metodologie standard? Deci nu sunt probleme legate de cartea lui Daniel în particular, dimpotrivă. Eu cred că acest autoportret compozit, întotdeauna când apare în psihologia bazată pe astfel de agregări și în sociologia bazată pe astfel de agregări, este că apelează nu doar la statistică, ci la ceva ce noi și numim al-statistică, care este ce este alchimia față de chimie. Al-statistica ia tehnici statistice și le folosește pentru a crea entități noi care nu există acolo. Și vă voi da două exemple. Persistența și profunzimea trăsăturilor de personalitate. Vă rog să observați că toate datele care sunt folosite, și poate mă înșel, dar nu cred, în lucrarea aceasta și în analizele mele, că am publicat în același fel, că mi-a plăcut și mie sportul ăsta, sunt date, eu le zic, instantanee. Cât durează să ți se aplice un chestionar? O oră, două ore, trei ore, da?
din punctul de vedere al vieții unui om, sunt date instantanee. Nu sunt cercetări în care aceiași oameni să fie studiați în mod repetat. Psihologia, desigur, include și discipline, metode de studiu longitudinale. Acolo, alt șoc, alt sport, altă retorică. Vorbim despre urme instantanee care prin sondaje sunt agregate. Acum avem 1500 de oameni, 2000 de oameni, 700.000 de oameni, cât vreți, în World Value Search, da? Ce se întâmplă cu răspunsurile acestor oameni? Oamenii sunt comparați între ei. Asta e ce avem, asta e ce facem. Nu poți să faci altceva. Prin compararea răspunsurilor individuale între ele, da? Și între categorie, apare în mod magic ideea că ceea ce am măsurat este un atribut permanent sau de durată a acelor indivizi. Pentru mine asta este o chestiune alchimică. Nu văd cum o măsurătoare de moment poate să documenteze ceva de durată comparând indivizi între ei. Și, mă rog, nu sunt singura care crede asta, să nu credeți că m-a lovit doar pe mine. Este practic o transformare în retorica statistică, fiindcă în retorica statistică vorbim de tendință, opunând-o erorii de măsurare, dar tendința asta a devenit ceva stabil în timp. Ea nu e stabilă în timp, sau poate să fie dacă o măsori. Dar dacă nu o măsori în timp, nu știm cum e. Deci primul efect, aș zice eu, iluzoriu al acestei abordări este afirmația că aceste trăsături sunt cumva persistente. Nu apare, nu are. Al doilea efect este ceea ce Daniel numește profilul de profunzime, trăsături de profunzime. Iarăși, toate aceste măsurători sunt măsurători în care oameni ca mine și ca dumneavoastră răspund la întrebări. Sau, uneori, Daniel mai are și alte tipuri de teste, de exemplu, se pun să vadă la ce distanță sunt confortabili unul față de celălalt. În orice caz, nu sunt chestii extra super profunde. Dacă prin profund înțelegem o cunoaștere intimă și, mă rog, profundă a două persoane umane. Nu sunt profunde. Se petrec între străini, sunt superficiale. Sunt mediate de întrebări, de discursuri, de tot ce vreți dumneavoastră. Bun, de unde apare profunzimea? Și Daniel spune foarte clar în lucrarea lui și așa se face. Apare prin afirmații teoretice, deci se presupune o trăsătură mai profundă decât cealaltă. Repet, ele sunt măsurate prin întrebări. Și apare prin metoda statistică, deoarece prin analize factoriale și mai ales prin analiza variabilelor latente, se presupune că dacă ai creat o variabilă latentă, aceea măsoară un construct de profunzime. Dar variabilele latente sunt niște calcule. Sunt niște calcule matematice. Ele nu pot să transforme ceva de suprafață în ceva de profunzime. Sunt niște matrici învârtite. Din nou, diferențele între oameni sunt convertite în afirmații despre profunzimi sufletești. Nu cred că este posibil și că este justificat. Paleta prin care Daniel și-a realizat lucrarea este într-adevăr o paletă standard, el are foarte multe surse de date, deci are un portret compozit foarte bogat, este arta lui să le pună cap la cap într-un chip care să vorbească și să fie persuasiv. Eu, sincer, apreciez literatura și această formă de artă. Deci nu am o obiecție principială față de ea și multe date mi se par foarte interesante. Cele despre religiozitate, cele despre încredere și mi-au plăcut foarte mult cele despre distanța interpersonală și despre ritmurile de timp. Nu, deci nu am așa să zic, nu cred că nu. Ce aș, ca propunere pentru programul de cercetare și pentru continuarea lucrării, ce mi-ar fi plăcut mie enorm, ar fi fost ca datele să nu fie procesate unitar, deci să nu vorbim despre profilul românilor, ci să fie tipuri. Românii să fie împărțiți în tipuri de români. Și acum, de ce mi-ar fi plăcut asta? Până la una e mai interesant. Ca o mică comparație, să luăm tipurile definite de zodii. Zodiile sunt o cunoaștere para-neștiințifică, cum vrem să o luăm, dar super atractivă. Oamenii se distrează cu ele, fac conversație, sunt amuzante fiindcă sunt diferite. Pot să spun, a, eu sunt așa și tu ești aminte, oare ne potrivim, nu ne potrivim. Are loc acolo o dinamică discursivă. Și cred că tipurile permit o discuție pe care un profil monologic și unitar nu îl permite și nu e la fel de interesant. Tipuri, când spun tipuri, mă refer evident la portrete compozite, da? Dar mai multe portrete compozite din aceeași dată,
prin analiză cluster, să zic. Și toate variațiile ei cu variabile latente și semnii latente și cum analizați asta. Deci asta ar fi recomandarea mea pe care chiar o simt. Deci mi-ar fi plăcut să o văd acolo. De ce n-ai făcut tipul, Daniel? Așa, păi să-mi răspund. Aici, sigur, Daniel spune niște tipuri, dar nu tipul, că mă păcălești. Spune așa, Daniel, că profilul de suprafață al românilor este mai eterogen, putând cuprinde trei clase majore. Profil psihologic pozitiv, profil psihologic negativ și mix. Hai pe bune! Asta e un tip, da? Tipurile construite, ambivalente, au și de alea și de alea și... Mă, de eu din date, nu din împărțirea logică în bun și rău. Deci tipurile mi-ar fi plăcut. Ca să rezum toată povestea, cred că această lucrare poate fi productiv privită, apreciată și evaluată ca o operă de artă în tradiția portretelor compozite, dar într-un alt mediu, numeric și textual și nu fotografic. Ah, uite unul fotografic. Asta este portretul compozit al româncii și al românului. Din păcate, metodologia e complet neclară. Autorul nu s-a obosit să spună cât, de unde și cum, dar se pare că... Acum, portretele compozite sunt, cred, o oportunitate de autocunoaștere, că te pun pe gânduri. Deci, domnule, oare așa arăt? Oare... Deci e un subiect de discuție, au o valoare. Nu, absolut indiferent. Cred că literatura de tip portret compozit este mult mai valoroasă dacă include tipuri și nu un portret unitar. Cred că afirmațiile cu privire la persistența trăsăturilor și la profunzimea lor nu sunt întemeiate și sunt artefacte statistice de care ne putem dispensa fără să pierdem absolut nimic din valoarea lucrării și a portretului compozit. Și de asemenea, cred că potențialul românilor și potențialul oricălui popor de pe lumea asta de a se dezvolta, de a crește, de a fi creativ, este axiomatic ridicat. Cred că potențialul nu trebuie să fie testat empiric și că orice popor cu organizarea socială potrivită poate să se schimbe, astfel încât sunt un pic inconfortabilă cu evaluarea printr-o scală a potențialului intelectual și creativ. Deci aici este poate punctul în care cel mai mult suntem oarecum în dezacord. Mi se pare o chestiune axiomatică că toate populațiile umane pot să crească și să se dezvolte și nu e o chestiune de măsurare, oricum. Nu printr-un test care durează 2 ore pe individ sau pe 2 luni. Mulțumesc! Răspund la sfârșit, da? Să zic că da, să spun. Răspundul este, o sună... Să dai un răspuns compozit. Ok, cât are că să revină mic. Acum, ce să zic, că eu sunt psiholog. Și asta aș vrea spune cuvântul. Pentru mine, ce am citit în cartea lui Daniel are foarte mult sens. Mai ales că eu cu asta mă ocup, asta predau, în sensul că mă ocup și în practică cu evaluarea diferențelor dintre individuale și predau despre asta la studențele aici în sală o parte dintre ei. Și din punctul de vedere, mie mi se pare că această carte, cu, să zic, are un miez așa tare, care este în zona asta de psihologie interculturală și în zona asta de psihologia diferențelor interindividuale. Cumva, perspectiva pe care s-a construit psihologia așa cum este înțeleasă ea azi în lume. Nu spun că e o perspectivă teoretică 100% validă și care nu poate cunoaște îmbunătățiri și aproape de perfecțiune, că nu e cazul. Psihologia e știință tânără care evoluează, însă este lucrul cel mai bun pe care îl avem la ora actuală. Din punct de vedere, lucrarea e o, cum să zic, nu are un precedent, cel puțin în spațiul ăsta cultural, n-a mai existat ceva de asemenea amploare până acum. De principiu, psihologia diferențelor interindividuale ne spune că putem caracteriza, esențialmente, orice persoană în raport cu un număr de, să zicem, atribute, pe care le putem măsura și putem plasa fiecare persoană pe un continuum, să zicem, între mare și mic. Și, cum să spun, perspectiva asta, până în momentul ăsta, va întâlni cele mai multe dovezi empirice de validitate. De exemplu, mulți
superioare față de orice perspectivă de asta tipologică. Că am vorbit despre tipuri până acum. Cum să spun? Iarăși, din punctul de vedere ca psiholog, acest volum vine cu o foarte mare utilitate practică. În sensul că propune o serie de insight-uri care sunt în mod direct utilizabile în psihologie aplicată și probabil în, în mai multe alte domenii ale științei. Am citit acolo suficient de multe lucruri pe care le observasem empiric și am zis, da, bă, uite, asta are sens. Sau așa credeam și eu despre diverse diferențe constatate sub raportul a și diferite caracteristici care au fost investigate în manieră interculturală. Evident, nu putem avea pretenția că lucrarea e perfectă. Există o serie de limitări pe care trebuie să ținem cont în toată povestea asta. În primul rând, sunt limitări care vin din modelele teoretice cu care operează. Repet ce am spus un pic mai devreme, psihologia e știință care evoluează și este de așteptat să paradigmele se modifice. Există de asemenea o serie de limitări care vin din datele existente. Că lucru într-un fel inevitabil, pentru că acolo sunt inventariate un număr foarte mare de studii și un număr foarte mare de atribute psihologice, implicit de instrumente de măsurare psihometrice a acestor atribute. Și, cum să spun, efort e oricum foarte mare, practic ar fost imposibil să poți avea date similare pentru toate atributele investigate acolo și pentru toate testele din care provin acele date. Și, bineînțeles, pot exista unele, să zicem, optimizări metodologice, de exemplu, esențialmente, analizele din spate sunt de tip comparativ. Probabil ar fi fost interesant de văzut cum ar fi arătat lucrurile dintr-o altă perspectivă analitică, cum ar fi și bazată pe echivalența măsurării în context intercultural. Bun. Dincolo de asta, în toate aceste comparații a fost controlată puterea efectului. Ceea ce, din punct de vedere statistic, înseamnă că putem să acordăm credit concluziilor extrase. Cel puțin într-o măsură rezonabilă. Și ce mi-ar plăcea mie să văd, personal, ar fi un pic mai mult despre interacțiunea atributelor. Și un demers de asta e tip integrativ. Cum să spun? Din punct de vedere, cred că lucrurile sunt la început. În sensul că volumul lui Daniel practic deschide o nouă direcție și de dezbatere și de investigație. Și în sfârșit, perspectiva, să zicem, fundamentală a volumului este una de natură etică. Așa este psihologia diferențelor interindividuale, în sensul că se uită la oameni din prisma unui număr, să zicem, definit de variabile care au caracter mai mult sau mai puțin universal. În sensul că aproape orice variabilă este inventariată acolo vine cu un istoric de cercetare în spate care ne arată că se regăsește în diferite culturi, că dispune de stabilitate temporală, apropo. Nimeni nu să cum să spun, să aibă pretenția că a scos pe piață un test, dacă nu poate să vină cu niște dovezi minimale despre stabilitatea atributului pe care îl măsoară. Deci chiar dacă sunt măsurători unice, cum observa Cosima, de principiu toate aceste atribute au în spate doveze empirice privind stabilitatea lor temporală. Și chiar dacă avem un, chiar să zicem, a fost mult mai plăcut o perspectivă asta de analiză bazată pe măsurători repetate, putem să acordăm un credit concluziilor chiar și în condițiile unei fotografii unice, să-i spun așa. Aștept foarte mare interes ce o să urmeze.
Deocamdată, volumul nu are notorietatea pe care mă aștept să o capete în următoarea perioadă și sunt convins că va stârni numeroase dezbateri și noi proiecte de investigație pe tema asta. Și o ultimă idee pe care am început să explic și am uitat-o, spuneam că perspectiva este mai degrabă una de tip etică indusă, la perspectiva principală a cărții. Ce mi se pare că lipsește este o, cum să spun eu, un mai mare accent pus pe perspectivă emică. În sensul de a identifica acele, să zicem, elemente ale psihologiei poporului român care sunt doar ale poporului român. Deci care nu se pot înscrie în domeniul ăsta al diferențelor dintre individuale care au caracter, am să țin universal. Sunt sigur că, cum să spun eu, există o serie de astfel de constructe care sunt etnice, deci care sunt specifice acestei culturi și generate din interiorul ei, și care pot să nuanțeze foarte mult de explicații de punct de vedere de fenomene la nivel social sau de așa. Cred că o să mă opresc aici și vă mulțumesc pentru atenție. Da, mulțumesc. Eu, în primul rând, aș vrea să mulțumesc autorului că prin cartea pe care a scris-o ne-a dat ocazia să discutăm un subiect atât de important cum este cel referitor la psihologia poporului român și aici nu am făcut decât să citesc strict titlul cărții. Să mulțumesc organizatorilor pentru că de asemenea ne-a dat prilejul să încercăm să dezbatem subiectul din perspectiva mai multor discipline. Doar știm că nu e așa, interdisciplinaritatea este o modă în științele socio-umane în ultimii 5-10 ani. Problema însă, așa cum a menționat și domnul profesor David în, la începutul expunerii sale, este că de foarte multe ori interdisciplinaritatea este mai degrabă așa un dialog al surzilor și că folosind aceleași cuvinte nu ne referim la neapărat la același lucru. Și de aceea aș vrea să îmi cer scuze de la început dacă, din perspectiva mea care vin din științe politice, nu am înțeles exact sensul termenilor pe care îi folosește autorul. Așadar, vin din științe politice. Sunt două probleme cu științele politice. În primul rând că nu sunt științe și în al doilea rând că știința politică este o disciplină extrem de nouă raportat, nu știu, la istorie, la filozofie. Motiv pentru care, fiind, având acest complex al unei științe care este, nu poate fi neapărat, nu poate fi numită într-adevăr o știință și care este o disciplină nouă, noi în științe politice suntem în general preocupați cu, cu două categorii de probleme atunci când citim un text. Un text științific, să spunem. Pe de o parte, probleme metodologice, pentru că încercăm să vedem dacă demersul care ne pune în față este un demers coerent, structurat și dacă ține, dacă are o coerență internă, în primul rând. Și, în al doilea rând, probleme care țin de ideologie, pentru că nu e așa orice text este subîntins de un anumit mod de a gândi pe care, exagerând puțin, poate forțând puțin, am să-l numesc totuși ideologic. Și pentru că mă așteptam ca antevorbitorii mei să scoate în evidență aspectele pozitive ale cărții, vă mărturisesc că eu m-am pregătit doar cu obiecțiile. Și o să scot în evidență două tipuri de obiecții care merg în general pe aceste două direcții despre care le-am menționat mai devreme, și anume o primă de categorie de obiecții metodologice pe care le sper constructive și o a doua categorie de obiecții mai degrabă ideologice sau dezideologice și pe care personal le sper deconstructive. Așadar, din punct de vedere metodologic, nu știu dacă e vorba neapărat de obiecții, cât mai degrabă niște nelămuriri ale mele personale. Mă raliez întru totul poziției lui Sorin din intervenția sa introductivă și anume nu înțeleg ce este poporul și nu înțeleg
modul cum se poate face trecerea de la individ la grup și mai mult decât atât, de la individ la popor. Pentru că, sigur, poate și pentru că nu sunt specialist în psihologie, nu prea îmi dau seama cum e posibil să trecem de la psihologia individuală la o psihologie de grup, pur și simplu printr-o alăturare statistică a datelor sau printr-o combinare statistică a datelor, cu atât mai mult cu cât chiar și în perspectivele care se bazează pe metode, de acest tip de culegere de date, de exemplu în Rational Choice Theory, știm că agregarea preferințelor individuale, de exemplu, nu e același lucru cu suma preferințelor individuale. Și atunci mi-este foarte neclar modul în care, pornind de la niște date culese de la indivizi, noi putem să tragem niște concluzii despre grupul respectiv. Pentru că mi-a plăcut foarte mult expunerea cu portretele compozite, dar mi se pare că problema cu portretele compozite este că ele nu reflectă, de fapt, niciun caz real. Și atunci, nelămurirea mea este cum se trece, pe de o parte, de la individ la popor și, pe de altă parte, dacă spunem că psihologia poporului român este în felul ăsta și în felul ăsta și în felul ăsta, în ce mod se revine la individ? Adică, dacă avem în față un român, putem să spunem despre el că este în felurile acelea pe care le-ați descris în carte sau nu? O altă... și de asemenea, poporul. Ce este poporul? Poporul cumva pare totuși să fie mai mult decât suma indivizilor care îl compun, pentru că o să trec mai departe la unele de... pe care le-am numit ideologice, dar utilizarea termenilor nu este niciodată neutră. Ori termenul popor presupune că vorbim de suma unor individualități care formează ceva mai mult și care are un caracter unitar în sine. Și atunci, ce este acel ceva care face ca poporul să fie mai mult decât suma indivizilor care îl vor? Bun. De asemenea, în ceea ce privește problemele metodologice, am de-a lungul senzația că în carte se combină, în cadrul aceluiași demers, o poziție pozitivistă, pe care autorul numește empirică, să spunem, abordarea empirică, cu o poziție de tip din care provine din tradiția hermeneutică. Și din punctul meu de vedere, lucrul ăsta este cumva ca și cum ai încerca să pui în aceeași ecuație numere în baza 2 și numere în baza 10. Mi se pare că avem un eclectism metodologic și epistemologic destul de mare pe parcursul, lucrării. De asemenea, o să fac încet, încet trecerea către partea pe care aș numi eu de ideologie. Sunt trei tipuri de întrebări pe care am înțeles eu că autorul și le pune în această carte. Și anume, într-o abordare empirică, cum se spune la pagina 32, încearcă să răspundă la întrebarea în ce constă fenomenul nostru din punct de vedere ontologic, mai precis, care este psihologia românilor. Un al doilea pas pe care autorul îl numește abordarea hermeneutică pune întrebarea în ce credem că constă fenomenul, adică cum cred românii că sunt ei înșiși, și a treia abordare, pe care autorul numește abordarea fenomenologică, pune întrebarea cum am ajuns să credem ceva despre fenomen, cum am ajuns să credem lucrurile acestea despre noi. Acum, eu sunt perfect de acord că se poate face o cercetare științifică extrem de sănătoasă și de coerentă asupra întrebării cum cred românii că sunt ei versus cum cred alții că sunt românii, respectiv, cred că se poate răspunde la întrebarea cum am ajuns să credem că suntem în felul ăsta. Dar eu nu cred că se poate răspunde la întrebarea cum sunt. Pentru că această întrebare, însă și această întrebare a spus că perspectiva interculturală depășește esențialismul. Formularea ca atare a acestei întrebări, cum suntem, mi se pare că este din start esențialistă și se presupune că poporul ar avea o esență. Bun. Și mi se pare că în felul ăsta am trecut încet, încet și la, la obiecția
de natură ideologică pe care, pe care o am față de carte, pentru că mi se pare că, sigur, autorul folosește metode științifice, psihologia este mai mult decât știința politică, o știință, și pe tot parcursul cărții sunt accentuări explicite, să spunem, asumări explicite ale caracterului științific al acestei lucrări. Problema este, din punctul meu de vedere, că și eu cred că nu este un punct în care pozițiile noastre ar putea fi reconciliabile. Și nu cred nici că poziția mea este mai justificată decât poziția autorului. Însă, după părerea mea, în științele sociale și umane, e mai greu să vorbim despre ele ca fiind niște științe extrem de riguroase și includ aici psihologia, știința politică, chiar și economia. Pentru că dacă economia ar fi fost o știință, ar fi reușit să prezică, de exemplu, criza economică, nu? Și atunci, cu științele astea sociale și umane, pericolul este că prezentându-le drept știință și prezentând rezultatele pe care aceste cercetări le oferă drept rezultate științifice, riscă să ofere establishmentului politic niște baze de pe care acest establishment să deruleze anumite politici pe care le pretinde științifice, însă care, de fapt, sunt profund ideologice. Și referindu-ne la ideologie, eu m-am uitat puțin prin carte la precursorii pe care autorul îi amintește ca fiind oarecum legați, desigur, și pe care ulterior îi și critică într-o oarecare măsură. Numai că am fost surprinsă să întâlnesc numele ca Constantin Rădulescu Motru, care, mă rog, n-aș vrea să intru în amănunte, dar mi se pare că cel puțin pe versiunea de gândire politică nu este chiar unul dintre cei mai democrați autori români. De asemenea, Drăghicescu. De asemenea, am fost foarte surprinsă să constat că categoriile cu care operează demersul din această carte sunt categoriile de etnie, rasă, națiune, popor. De exemplu, vă dau un citat de la pagina 45. Omul face parte din specia Homo sapiens, subspecia Homo sapiens sapiens. Oamenii pot fi grupați pe baza unor atribute în diverse categorii, dintre care cele mai generale și mai utilizate sunt rasă, etnie, națiune și popor. Mie mi se pare că această trecere de la categorii biologice la categorii politice este extrem de discutabilă și că dimensiunea ideologică este foarte importantă. Și aș vrea să fac referire la la un context istoric dintr-o altă epocă, dar care mi se pare relevant pentru discuția de față. Și anume, modul în care, de exemplu, teoriile și practica politică se consolidează, se susțin reciproc și se hrănesc reciproc. De exemplu, în perioada interbelică, mă rog, și în prima jumătate a secolului 20, să spunem, au avut o mare audiență teoriile geopolitice din școala geopolitică germană, care teorii operau tot cu aceste concepte de etnie, rasă, națiune, popor, și care, pe de o parte, au furnizat o bază ideologică pentru totalitarismele de dreapta, pe de altă parte, au furnizat o bază ideologică pentru justificarea colonialismelor și a modului extrem de, cum să spun, de criticabil în care s-a operat decolonizarea. Și cumva aceste teorii geopolitice utilizează același gen de determinanți, să spunem. Pentru că în cartea domnului profesor David, mi se spune că la pagina 59, cele patru elemente care influențează aspectele psihologice sunt mediul geografic, componenta biologică sau genetică, mediul ecologic și mediul cultural. Și în teoriile geopolitice germane avem importanța componentei biologice a mediului geografic și a mediului ecologic,
și din agregarea, să spunem, acestor elemente se deduc propoziții de tipul, nu știu, tuții sunt superiori față de Hutu, de exemplu. Și de asta mie mi se pare că un astfel de demers care se prezintă ca un demers științific, dar nu își asumă în același timp și cum să spun, opțiunile pentru anumiți termeni, în mod explicit, pentru că opțiunile astea se prezintă ca fiind neutre. Ele nu sunt niciodată neutre, repet. De asemenea, mi se pare că teoriile în științele sociale funcționează într-o mare măsură ca niște profeții care se auto-îndeplinesc, mă rog, în română sună ca un barbarism, în engleză este self-fulfilling prophecies, și de aceea, cumva, noi din mediul academic trebuie să fim foarte atenți la ce punem în fața, în fața decidenților politici, pentru că, cumva, pe baza acestor teorii, dacă decidenții politici sunt convinși că ele funcționează, cumva le vor face să fie adevărate. Cam atât. Mulțumesc! Bună seara și mulțumesc pentru invitație, lui Sorin. Se aude pe la spate? Da. Bun. Mulțumesc pentru invitație și face o foarte mare plăcere să fiu astăzi aici și să discut o carte care cred că este foarte importantă. E foarte importantă prin calitatea dezbaterii pe care o naște și este importantă pentru că poate adresează unei întrebări care mie, ca antropolog, îmi este foarte interesantă, pentru că pentru întrebare pe care oamenii o au. Cum sunt români? Cum suntem noi români? Și îmi plac aceste tipuri de folk questions, de întrebări naive sau native. Și îmi place când încercăm să le să contrastăm și să darem că face chestia asta, discursul nativ, cum credem noi că suntem, cu felul în care suntem, cu adevărat. Fără un demers teoretic foarte important. Ce o să fac acum este să spun, să fac poate neapărat critici, să fac niște observații pe care aș spera să se transforme în niște întrebări despre cum cred eu că a ieșit acest demers în carte. Și aș vrea să fac chestia asta nu ca antropolog, pentru că aș putea să am acea ieșire ușoară, să fac discursul antropologic clasic, not in my village. În satul în care am făcut de teren, lucrurile nu stau așa. Dar chestie care deseori m-a văzut că blochează conversația. Așa că o să pun o pălărie mai nouă, dar și mai riscantă, cea de antropolog cognitiv. Și să încerc să transpun în domeniul științelor cognitive, în domeniul profund interdisciplinar al științelor colective. Așa că am, să zic așa, un platoaș de observații, care nu vine neapărat din antropologie, ci din mai multe perspective. Nu garantez neapărat coerența lor, dar încă fiecare dintre este relevant. Prima oară, aș vrea să plec de la una dintre, de ce spune profesor David, este foarte importantă în psihologia poporului român, cel anume neîncrederea. Și este un subiect pe care și eu l-am studiat și cu care m-am chinuit foarte mult, vreau să-mi dau seama că încrederea, de fapt, este epifenomenală. Încrederea este un byproduct. Încrederea nu are, nu este un factor cauzal per se. Iar asta oarecum se leagă cu ceea ce spunea Cosima despre cum arată acest studiu, care este transversal. Fiind transversal, este o descriere. Nu am găsit sau nu am citit textul într-o cheie cauzală și autorul, dacă nu știu, de multe ori subiază că așa că nu trebuie citite datele într-o cheie cauzală. Dar asta ne pune tot o altă cheie de lectură textului. Pentru că dacă este o descriere, într-un fel rămâne pentru noi, o să da bine, provoacă într-un fel să venim cu explicații cauzale pentru starea de fapt care este descrisă. Și aici încerc să intervină niște observații privind această descriptă. Să mă întorc puțin la problema cauzalității. Dar ca problemă descriptivă,
În primul rând, mi se pare că titlul face un deserviciu cărții. Pentru că, o am văzut problema cu partea cu poporul român, dar că este o problemă și cu psihologia. Pentru că este foarte multă psihologie în Catafrasul lui David, însă nu este psihologia. Înțelegeți, un domeniu foarte larg, să știu, ce l-am înțeles eu. Iar profesorul David acoperă o foarte mare carte, foarte bogată în date și în analize, însă prezintă doar o bucată mare din psihologie, însă nu toată psihologia. Sunt anumite părți mari de psihologie care nu apar în studiu și nici nu ai cum să faci un asemenea studiu. Așa că titlul cumva poate ar trebui să se referă mai mult, în special la părțile de trăsături de personalitate, care apar foarte mult, sau la anumite caracteristici. De exemplu, și de ce se leagă asta cu comparația pe care le-am văzut? De exemplu, comparația între psihologia română și psihologia din Statele Unite. În psihologia morală, de exemplu, Jonathan Haidt face o distinție foarte interesantă în interiorul Statelor Unite între două tipologii, ca să zic așa, liberals and conservatives. Iar deja când, dacă am comparat, dacă face o analiză a psihologiei morale a românilor, care rămâne, la un moment dat, să fie făcută, dacă am comparat cu Statele Unite, am pierde această nuanță esențială din interiorul psihologiei americane. Ceea ce, iar și ridică problema nivelului de analiză. O altă parte referitoare la... Mi-am văzut că deseori era pus această explicație că această stare de fapt se datorează intersecției între factori ecologici, factori genetici, factori biologici, factori instituționali, sociali. Și asta este... Dar este foarte mult, evident, explicația cauzală ar presupune toate aceste explicații mecanisme. Însă, de exemplu, o altă parte a psihologiei esențială, care nu apare în studiu, este psihologia evoluționară. Evoluționistă, nu știu exact care este termenul corect, evoluționistă. Care cumva ar veni să explice, nu doar cum sunt românii, dar cum sunt românii pe un fond genetic destul de unic, adică din câte știu, în ultimele 200.000 de ani, schimbările în codul genetic au fost relativ reduse, așa că în marea parte a cazurilor împărțim codul genetic cu întreaga umanitate. Cum pe un fond genetic comun avem diferențe culturale? Iar și o parte importantă a psihologiei care nu apare. Nu e o critică la adresa de cărții, că nu trebuie să conțină și asta, deja conține foarte mult. Dar cumva, din nou, titlul nu trimite puțin spre o altă idee decât textul. Mai departe, o altă observație pe care majoritatea studiilor folosite în text se bazează în special pe ceea ce spun oamenii, pe ceea ce aș numi, nu știu, meta-reprezentări. Însă nu am marcat de ajuns atenția diferență între ceea ce spun oamenii și ceea ce fac oamenii. Care părinți că este o diferență esențială în a face un profil psihologic, dacă se poate ceva al poporului, dar chiar și al unui singur individ. Și asta ar aduce oarecum spre acele mecanisme cauzale pe care le-aș vedea pornind de la aceasta. O altă problemă pe care o am, și eu sunt un comparativist și îmi place prezentarea comparației intraculturale, dar trebuie să fim foarte atenți uneori dacă comparăm like with like. Nu comparăm mere cu pere. De exemplu, suntem siguri că ceea ce înseamnă, de exemplu, religiozitate este același lucru în România și ce înseamnă în Statele Unite. Putem folosi aceeași unitate de măsură să le comparăm? Am dubii. Sau, cel puțin, instrumentele noastre în acest moment, câte știu, nu sunt prea ajute până cât să permită o comparație cantitativă directă, pe doar una calitativă. La fel, încrederea. România are un nivel foarte ridicat de încredere în rude, de exemplu, în familia apropiată. Și aici vă spun puțin părerea antropolog. Ce sunt alea rude? Este rudenia aceeași în România, în Statele Unite și în alte societăți, alte culturi? Greu de spus. Aș zice mai repede că nu. Sunt fenomene, cum sui generis, care au o trăsătură comună într-un fel, dar răspunsul la întrebarea crederea în rude nu reflectă același fenomen în două societăți care au diferențe cât de cât. Iar acum că vorbim de diferențe culturale, iar nu, așa am avut o întrebare către profesorul David. Ce înțelege profesorul David prin cultură? Deseori cultura apare ca, în text, am citit-o eu, ca fiind un factor cauzal. Ceea ce mi-aduce
aminte de antropologie, acea veche antropologie a culture and personality. Cultura creează un anumit fel de personalitate. Literatura foarte interesantă și care nu este neapărat anulată până în prezent de, noile teorii. Însă, clar, de atunci, puțin s-au schimbat lucrurile. Cultura nu mai este privită de mult ca un ceva, nu are entitativitate, corect, ci ca o distribuție de reprezentări, ca un lucru care se transmite, o persistență în timp, ca anumit tipuri de reprezentări mentale, anumit tipuri de reprezentări publice. Și cumva nu mai încercăm să explicăm lucrurile prin cultură, ci încercăm să explicăm cultura însăși. Care este explanat, asta este explanat. Iar asta mi se pare, iar cumva proiectul profesorului David duce spre chestia asta. Cumva, dacă am înlocuit de psihologia poporului român cu cultura poporului român, ar suna ca un proiect oarecum, adică, și cumva mi se pare că poate cultura poporului român este mai practic pentru că sunt foarte multe meta-reprezentări, mai ales partea aceea de cum credem noi că sunt români. Aia mi se pare un proiect, eminamente antropologi, mi-e ocup, antropologia este știința socială, perfectă, aceea că sunt subdiscipline cum ar fi sociologia. Și psihologia. Dar este întrebă, se pare fascinantă, cum credem că suntem și poate să avem după aceea predicții cauzale. Felul în care credem că suntem are efect asupra felului în care ne comportăm, care poate să fie unor diferit de ceea ce spunem. Sunt foarte multe nivele de analiză care cartea m-a făcut să mă duc cu mintea, adică m-a provocat să mă gândesc exact cum să spun întrebarea asta, cum este românul. Și vreau să închei cu Take Seriously. Cartea. Mi-a plăcut foarte mult și înțeleg această intenție de a face o carte care să folosească în knowledge-based policy, knowledge-based society. Sunt absolut de acord. Trebuie să vedem însă dacă nu cumva un instrument necalibrat sau care promite să facă altceva decât face, poate face nu cumva mai mult rău. De exemplu, nu vreau să pare că bagatelizez problema, dar o tehnică pe care o facem împotriva esențializării este să înlocuim, în loc de termenul de popor, cu un termen, să vă amuzat, de exemplu, ce am face psihologia instalatorului român. Dacă cumva credeți că este o problemă de distribuție a reprezentației așa, că cumva nu s-ar putea face, atunci este o problemă, problema este că, la fel cum se face psihologia poporului român, se poate face psihologia instalatorului. Iar noi să facem policy-based, cum ar fi să facem psihologia șomerului? În momentul în care vrem să facem policy despre șomer, ar fi să vedem ce facem. Tipul ăsta de agregări mi se par mie problematice. Mi se par problematic și cred că aici ajung la ceea ce spune Alexandra, ce fel de entități presupunem noi că există noi despre care vorbim? Și când vorbim despre psihologia poporului, cumva ne duce la mintea la faptul că există un acel ceva care este popor. Ori, și acum cred că o să fiu la cel mai, la nivel antropologic, cel mai privat, poporul este o realitate instituțională. Nu există. Poporul există pentru că noi credem noi că există. Și are o realitate, într-adevăr, instituțională, istorică, a statului național. Dar cumva nu trebuie să vedem și noi realitatea așa cum o vede statul. Tipul ăsta de există un acel ceva care e poporul român, care are o existență de câteva zeci de ani în această formă demografică și geografică. Mai am foarte multe lucruri de spus. Nu vreau să mai am mult timp, poate să apară în discuțiile ulterioare, însă vă mulțumesc profesorului David pentru această carte care m-a făcut să gândesc foarte mult. Radu, și trebuie să recunosc că Radu a spus exact ce mă așteptam că mă spune. Lucrul cu care sunt absolut de acord, fiindcă dacă el se uită la limitele lucrării, a spus foarte clar că fenomenul poate fi abordat multinivelar, iar eu l-am abordat dintr-o perspectivă interculturală, dar vine sau ar trebui să vină, și am și spus că aș spera să vină, o perspectivă culturală, care este foarte apropiată, practic, el o gândește antropologică, nu antropologie culturală, dar cele două sunt foarte legate între ele, care problematizează tocmai aceste lucruri. De exemplu, în psihologia interculturală, cultura este considerată destul de simplă, este un antecedent.
și folosim practic țările, de obicei, da? Le folosim ca variabile independente. De fapt, este o variabilă prin care încercăm într-un vas de experiment să măsurăm niște atribute psihologice manipulând, de fapt, ce? Diversele țări. Deci cultura este definită foarte general. Și psihologia interculturală își asumă lucrul ăsta pornind de la această idee că încă lumea în care trăim, diferențele interculturale sunt foarte mari și pot să bată diferențele intraculturale sau pot să aducă lucruri interesante, dar asta nu înseamnă că odată ce ai o concluzie formulată intercultural, nuanțele pe care vorbea Radu sunt foarte importante. Adică în aceeași cultură, noi am tratat, spre exemplu, dacă să vă uitați, mă apare într-unul din articole. Avem aici culture. Operațiunea noastră. Practic avem țări. Deci culture și avem trecut de țările și indicatorii la testele de personalitate. Sigur că existând variații interculturale foarte mari, surprinzi un fenomen sau surprins ceva important în variațiile personalității. Dar asta nu înseamnă că dacă am luat țările separat, nu puteam găsi elemente culturale diferite sau elemente care pot să aducă o completare la concluziile pe care le faci într-o abordare interculturală. Deci cele două nu sunt în opoziție, din potrivă, ele ar trebui să meargă mână în mână și, cum să spun, poate că o să colaborăm, dacă va fi să fie, pentru a aduce și componenta culturală și să vedem cum se nuanțează concluziile interculturale. De asemenea, în ceea ce privește relația cauzală. Relația cauzală este bidirecțională. Elementul cultural influențează personalitatea, dar și personalitatea după aceea menține instituțiile culturale. Acum, sigur, putem să avem dezbatere despre cum definim aceste construcții. Un element cheie, fundamental, este acesta al echivalenței măsurătorilor, pe care l-au remarcat și Radu și Cătălin. Da, este un element fundamental în psihologia interculturală. Ce am încercat să fac? Să stau la nivelul datelor care sunt. Acolo unde am obținut date. Eu am cerut, de exemplu, datele de la autor. Pe măsură ce le-am analizat, am cerut baza de date, ca să pot face echivalența culturală. Să măsor invarianța măsură scalelor, de exemplu. Unii mi le-au dat, alții nu mi le-au dat. Cei care mi le-au dat, am făcut analiza echivalenței măsurătorilor și toate concluziile pe variabile latente și pe echivalența măsurătorilor au fost congruente cu metoda standard. Ceea ce îmi dă o încredere mare că rezultatele, măcar acolo unde a fost dublura cu analiza echivalenței măsurătorilor, sunt rezultate importante și stabile. Deci, dar e clar că această echivalență a măsurătorilor este foarte importantă în orice studii viitoare pe care le vom face în psihologia interculturală. Alte lucruri importante, mă rog, Radu a spus multe lucruri, am văzut că el înțelege sau pare să înțeleagă, spune dacă am înțeles bine, diferența între cum suntem de sus, cum credem că suntem. Da. Nu, dar deci este o distinție care apare în psihologie și în psihologia interculturală și partea pe care Radu a reflectat-o și m-aș opri aici, fiindcă, am mai spus, sunt diverse variabile, sunt descriptive. Partea de încredere. Sigur, iarăși, încrederea în eu văd că în științele sociale relațiile între variabile sunt bidirecționale. Foarte greu să vorbești de relații unidirecționale. Practic, o variabilă influențează o altă variabilă care se întoarce direct sau prin intermediul altei variabile mediatoare asupra ei. Deci încrederea de multe ori depinde de unde te uiți. Noi, în psihologie, de exemplu, o tratăm ca un punct de start. Este foarte important în relațiile interpersonale, în relația de cuplu și așa mai departe. Dar sigur că încrederea la rândul ei poate să fie influențată de alte variabile. Deci depinde din ce parte te uiți. Cu psihologia evoluționistă și partea genetică pe care ai remarcat-o, spun sincer că am pus datele care existau. De exemplu, partea evoluționistă este exprimată în analiza pe care am făcut-o cu mediul patogen. Ai văzut, a fost o corelație foarte mare între organizarea colectivistă sau individualistă și mediul patogen. De asemenea, a fost legătura aia cu frecvența unor polimorfisme genetice în Asia versus Europa și organizarea socială. Atât am găsit. Cercetările astea sunt foarte interesante. Noi o să rămânem
o să vedeți, apar tot mai multe cercetări de acest tip care leagă aceste componente. Uneori găsești legături, alteori nu, dar sunt studiate. Și unele sunt foarte, foarte interesante și este o generație, știu foarte mult români diasporici la universități de top din străinătate, care tocmai cu asta se ocupă cu ecologie, componenta asta evoluționist genetică și influențele sau relaționările cu aspecte culturale și psihologice. Deci o să apară în următorii ani, să vedeți un volum foarte mare de astfel de cercetări. Și m-aș opri aici, dacă am scăpat ceva, Radu, poate mai bărăzăm, dar accept faptul că multe limite, a spus el, eu nu le consider limite, pentru că nu le-am asumat. Am spus din clar că facem altceva, dar le consider foarte importante și cred că pentru o perspectivă integrativă asupra fenomenului, perspectiva culturală trebuie să vină să completeze perspectiva interculturală. Așa vei avea o înțelegere mult mai comprehensivă a ceea ce numim mai să spunem psihologia românilor, ca să nu mai discutăm despre nuanțe de psihologia românilor. Bun. Apoi aș merge spre Ruxandra, care a fost foarte directă, foarte cinstită, a fost când vedea abordarea din perspectiva disciplinelor în care lucrează. Aici ați văzut că ei s-a părut mai ciudat și un pic mai altfel problema asta cu diferența de ce când suntem și cum credem că suntem, deci o vede problematică. Și la urmă, să știi, cred că este o problemă empirică. Întrebarea este una empirică. De exemplu, prin testul psihologic. Și ca să dau un exemplu, vouă nu vi s-a întâmplat și nu vreau să fiu retoric, dar ca să încercați să înțelegeți de ce e atât de importantă această perspectivă. Nu vi s-a întâmplat niciodată să vedeți oameni, spre exemplu, care se cred agreabili sau deschiși, dar de fapt nu sunt, prin comportamentul pe care îl am. Când vorbim în psihologia socială despre stereotip, vezi că discutăm și spunem stereotipul are o sâmbure de adevăr pe care îl verifici cum? Cu alte măsurători prin care încerci să vezi diferența între cum sunt și cum cred că sunt. Sigur, eu pot să vorbesc așa. Să spun, hai să presupunem de reducere la absurd că tu ai dreptate. Dacă tu ai avea dreptate, înseamnă că astfel de cercetări ar trebui să fie rare, să nu se găsească în revistele importante din domeniu, să nu conteze foarte mult. Dacă eu mă uit la revistele importante din domeniu, nu numai al meu, de la aceea am publicat în Science, sunt reviste foarte tare. Deci această distinție există. Asta mie ce-mi spune? Că practica asta sau acest demers este unul care se înscrie în paradigma domeniului. Dar asta nu invalidează ce spui tu. Este mereu o bătălie empirică să vedem dacă această distinție pe care noi încercăm să o promovăm între cum ești psihologic versus cum crezi că ești, aduce ceva în plus în predicțiile pe care le putem face față de o abordare care spune că totul este construit. Adică totul este o construcție și nu are sens să facem această distinție, că nu duce la nimic. În final este o întrebare. Ce vreau să spun este că această distinție în domeniul nostru și în afara domeniului nostru este importantă. Apoi, a remarcat problema asta a mutării de la individ la grup. Agregăm la nivel de grup și după aceea îl întoarcem la nivel de individ și dacă asta duce la ceva și ce putem să spunem de la un agregat la nivel de grup cu referire la individ. Puțină lume conștientizează, de exemplu, cu metodologia psihologiei, în general, tocmai pe asta merge. Voi când merge, de exemplu, psihoterapie și cineva, un terapeut, face o anumită intervenție psihoterapeutică. Să știți că aia se bazează, de fapt, pe niște teorii și proceduri care au fost testate la nivel de grup, statistic. Toate teoriile psihologice majore sunt teorii la nivel de grup, la nivel statistic. Nu sunt teorii stabilite la nivel individual. Deci coborârea de la nivel statistic, la nivel de individ, fundamentează practica. Când testez, spre exemplu, eficiența unui medicament antidepresiv pentru depresiv. Ai șampioane de subiect, iar concluzia pentru utilizarea acelui medicament se face ca analiza datelor statistice agregate. Iar după ce trece acel test clinic controlat, medicul dă și îl administrează individual. Sigur că unii răspund mai bine decât alții că se bazează pe analiza agregată. Dar ce vreau să spun, că acest demers este iarăși un standard în disciplina noastră sau în alte discipline, cum este, spre exemplu, farmacoterapia. Apoi, mutându-ne în chestia ideologică. Bun, aici iarăși putem să discutăm. Uite, cineva m-a criticat, pe linia Alexandrei, într-un fel,
spunând că de ce am inclus unii autori controversați, unele teorii care sunt controversate și unii autori controversați. Acum eu vă spun cum gândim într-o știință empirică, cum este psihologia, cum empiric înțeleg că e evidence-based, nu empirică. Eu ce fac? Când am o anumită temă, de exemplu, vreau să studiez inteligență. Eu intru pe baza de date, de exemplu, Web of Science și cu cuvintele cheie, caut, inteligență, da? Și primesc 300 sau 200 de articole. Eu pornind de la cele articole, odată ce sunt în Web of Science, adică unde se presupune că aspectele minimale ale eticii științifice sunt respectate, eu nu apuc să mă uit la fiecare autor. Are perspectivă eugenistă, rasistă sau nu? Are o perspectivă de un anumit tip sau de alt tip? Și aici nu ți-am dat, l-a verificat altcineva, pentru că ce-am văzut și de autor de. Nu i-am verificat în copilărie. Nu am verificat ce fac. Dacă eu am avut publicații în revista de tot din domeniul meu, care se cheamă Intelligence, dacă acele teorii controversate se regăsesc în monografiile de bază, dar atenție, ele de foarte multe ori sunt prezentate și după aceea criticate, cum am făcut și eu. Am prezentat, da, este o analiză pe diferențe de inteligență la nivel de națiune, poate că autorii respectivi vor să alunece pe o componentă genetică, dar am spus foarte clar, psihologia, prin angajamentele pe care le are, refuză explicațiile genetice în diferențele care există și merge pe abordări psihoculturale și sociale, astfel încât diferențele care există sunt corectabile prin acțiune la nivel social. Deci diferențele există. Hai să le vedem și să le înțelegem prin acest model psihosociocultural. Deci, nu am cum să nu discut teorii controversate, mă pot opune tendințelor, dacă vreți, rasiste, tendințelor xenofobe, prin abordarea științifică pe care eu am. Ruxandra a citat acolo chestia aia, că am spus că se clasifică sau pot fi analizate prin rasă, prin... Dar nu am mers mai departe, fiindcă pe următoarea pagină am spus foarte clar că rasa este problematică, Asociația Antropologilor a spus că nu trebuie folosită, eu n-am folosit o lucrare, dar nu pot să nu discut despre faptul că a fost o abordare și încă în segmente înguste, cum este, de exemplu, antropologia fizică, unii oameni vorbesc despre rasă. De ce ați menționat, de exemplu, clasa? Printre clasa, printre categoriile astea care sunt... Fiindcă acelea au fost categoriile în care eu am găsit cele mai multe referințe cu aspectele psihologice. De ce? Cum? Dar o chestie pragmatică. Deci, spui că există astfel de abordări, te poți orienta împotriva lor, dacă nu-ți place, și să spui, nu se folosesc, nu funcționează, ar trebui schimbate și așa mai departe. Deci, asta este partea, dacă vreți, diferența, sigur, aici cred că nu suntem de acord, dar eu avem cu tot o altă perspectivă. Tot ce trece filtrul revistelor de specialitate, așa cum trece, este prezentat fără să mă uit cine și cum sunt autorii respectivi sau ce alte preocupări au, iar abordarea mea este una psihosocioculturală, iar când vorbesc de aspectele biologice, mă refer mai mult la aspecte care țin de mediul patogen și de mediul evoluționist. Nu mă refer la parte genetică, rasială sau alt gen de explicație. Articulul care este profilul pe care am și cu angajamentul psihosocio-cultural și psihoterapeutic, să cineva să se gândească că aceste diferențe le-aș putea gândi sau le-aș gândi într-o cheie genetică, mai ales că sunt de 3-4 ori acolo. De foarte multe ori. Psihologia refuză asta, a fost și la inteligență, a spus și la concluziile lucrurilor. Dar faptul că astfel de teorii, repet, apar în revistele mele și apar cu cuvinte cheie, nu am cum să nu le discut. Spun. Bun. Apoi, Cătălin a remarcat aceeași problemă pe care a remarcat-o și Radu cu echivalența măsurătorilor. Am spus cum am încercat să fac față ei și cum am analizat lucrurile. Datele, spuneam sigur, pe lângă limitele paradigmei interculturale care există, asta este clar, de nepura proximitate de existența datelor pe care le-am avut, că eu am încercat să fac o sinteză a studiilor publicate anterior. Asta înseamnă că toate limitele acelor studii se regăsesc în concluziile pe care eu le-am formulat.
asta este o chestie asumată, în orice demers, dacă vezi de sinteză, în orice demers meta-analitic. Cosima, cu compozitul, da, ai absolută dreptate, cum ai spus, aceste agregate sunt niște agregate compozite, întrebarea este, și de aceea se fac, nu? Te ajută la ceva, ce pot prezice, ce pot explica, în final este o întrebare în timp. Deci nu vizează altceva, nu înseamnă că românul are poza pe care filosoful nu foarte bine, ci întrebarea este acel profil compozit, mă ajută să prezic ceva, de exemplu, Renfer, profesorul de la Cambridge, care face aceste profiluri de personalitate regională. Găsește acele profiluri și după aceea le asociază cu indicatori macroeconomici, cu indicatori politici, de exemplu, se votează în regiunea respectivă, cu indicatori economici, cum este bunăstarea, cu indicatori sociale, de capital social și migrație. El văzând personalitatea ca o variabilă, într-un fel, intermediar între comportamentul individual și indicatorii macro sintetizați la nivelul grup. Deci este clar o întrebare empirică, inclusiv clusterii pe care i-am prezentat acolo sau pe care o să le prezint eu. Mi-ai spus că de ce n-am făcut analiza pe cluster, deci analiza nuanțată, nu doar așa, profilul global. Am spus în lucrare că primul pas, exact cum s-a întâmplat cu Statele Unite cu Marea Britanie, a făcut un profil de personalitate globală, care a fost publicat în 2005, în 2013 au făcut analiza pe cluster pe care tu ai vorbit. Noi am publicat aici profilul global, urmând să avem acum, deci va fi publicat în noiembrie, profilul acela pe care se vedește de analiză de cluster, în care am nuanțat practic acel profil, global. Sau un profil caracterizat dintr-un sport crescut la neuroticism și sport crescut la toate celelalte care par aparent pozitive, deschidere, conștiinciozitate și așa mai departe, celălalt este un oblig. Acum, întrebarea este pentru care produce acest pattern pe alte teste pe aceeași populație și mai ales ce vom reuși să prezicem cu aceste profiluri. Fiindcă știm foarte bine, în final, orice analiză psihologică nu faci așa în sine. Întrebarea este, te ajută să explici ceva? Te ajută să prezici ceva, Radu observat în faptul că nu sunt descriptive. Așa este, în această fază este descriptivă, am încercat o integrare cauzală, dacă ai văzut la sfârșitul cărții în acel model ABC, dar am spus că este exploratoriu, este propus ca o încercare explicativă, dar studii viitoare trebuie să vadă dacă ține sau nu acel lucru. M-aș opri aici, nu știu dacă cei cu care am votat această discuție sunt mulțumit de răspunsuri. Oricum mi-am învățat câteva lucruri de la Cosima, că unele lucruri trebuie explicate mai clar, mai ales și de la Ruxandra și de la Cosima, mișcarea asta de la agregat la explicația individului sau la explicația comportamentului individual. Asta nu este înțeleasă și foarte multă lume crede că noi în psihologie, când vorbim de individ, îl tratăm mai degrabă. Deci puțin de lume înțelege că eu când lucrez individual ca psiholog cu un pacient, mă bazez pe niște teorii stabilite pe eșantioane statistice. Toate teoriile psihologice care invidează practica sunt stabilite pe eșantioane. Și chestia asta mi-a scăpat să o detaliez și să o explic foarte clar în lucrare. Analizele din tabloul global pe diverse componente, despre deja am început-o și urmează să continue să fie publicată. De la Radu, e clar că relațiile cauzale trebuie discutate și explicate mai clar și probabil dezvoltată această componentă culturală și chiar nuanțat constructul de cultură. De la Ruxandra, explicație sau discutat mai clar și explicit acele elemente care pot avea sau au implicații ideologice. Iar de la Cătălin,
problema este că autorii nu vor să dea de obicei datele pentru a face echivalența măsurătorilor, dar putem să facem această echivalență în noile date pe care le culegem. Cei din universul că te-aș de teamă să nu pui în evidență faptul că măsurătorile nu sunt echivalente. Probabil. Da, da. Și un alt răspuns, dar l-a dat Cătălin pentru Cosima. Cosima a fost prea critică cu măsurătorile fisiologice, spune că sunt punctuale și nu știu. Unele așa sunt. Și uite, asta este o altă critică pe care am spus. În sensul că la fiecare atribut ar trebui să prezint orizontul de stabilitate, explicit. Spre exemplu, la trăsăturile de personalitate, orizontul de stabilitate este foarte mare. Măsurate, de exemplu, la 30-40 de ani, test, retest pe aceeași subiect, corelația este foarte mare, 0,70-0,80 și ceva. La fel se întâmplă în cazul inteligenței, de exemplu. În cazul altor atribute, probabil stabilitatea este mult mai mică. Și atunci, știind acest orizont de stabilitate, pot înțelege mai bine profilul. Lucru pe care este dreptul, l-am făcut eu ca psiholog. Știindu-le, n-am considerat, știi că, vezi că sunt și emoțiologi care poate să-i gândesc că stabilitatea trăsăturii de personalitate este similară cu atitudinea față de pace. De da. Deci asta este o limită pe care n-am, sau o problemă pe care n-am anticipat. Lași-o trebuie. Păi nu vă mulțumesc și avem cum să luăm da, câteva scurte intervenții din sală. Eu vreau să te întreb, de ce n-ai abordat în lucrarea ta problema sau citat de Lucian Blanc. Doi, distinși și vorbitor, care m-a plăcut foarte mult, mi-ar place ca după un an de zile, un an jumătate, să îmi semnalez dacă au publicat lucrări despre critica care ți-au făcut-o ție. Mai mult. Și vreau acest lucru, să te rog să-mi spui acest lucru peste un an jumătate sau doi, fiindcă altfel, ca să citesc pe Iliescu, e ușor a scrie versuri când nimic nu aia spune, înșelând cuvinte goale ce din coadă o să sune. Au sunat foarte frumos, dar psihologia este, dintre toate manualele, cea mai apropiată de știință exactă. Și asta a fost că ai lucrat pe date concrete, date exact așa cum se lucrează, și la noi că nu s-a știut treaba aceasta, înțeamnă asta. Eu cred că am înțeles de la Sorin că probabil o să scriem aceste poziții și eu o să răspund, astfel încât să avem integrate și să rămânem scrise aceste lucruri, fiindcă eu cred că au fost foarte multe comentarii care pot să ajute la dezvoltarea lucrării și cred că și ei au primit spre. Mi-ar plăcea să cred că unele răspunsuri care le-au eliberat sau eliminat unele teme. Da. Mi-a spus de-n plaga. E o problemă mereu. Am stat și m-am gândit pe cine să prezint în descriere. Am văzut că Șașa Roțanu le-a spus că le-a spus pe motul, le-a spus pe... Problema este asta. Orice personalitate culturală, aproape oricare personalitate culturală a României a abordat, dacă nu direct, tangențial, problema identității naționale și în cadrul ei a ajuns și la partea de ideologie. Luați pe cine dorim, Blaga, noi ca Lovinescu, deci toți au abordat și acest fenomen. Și atunci, dacă aș fi deschis cutia Pandorei, atunci cartea s-ar fi transformat mai degrabă într-una de istorie. Cine s-au copat și cum și ce a spus. Astfel încât am preferat să-i spun doar pe cei, sau să-i menționez puțin doar pe cei care specific au spus că ne ocupăm nu doar de identitate națională mai general și acolo specific de psihologie, ci au spus, ne focalizăm pe partea de psihologie. Și atunci m-am referit doar la ei. Blaga, sigur, este din, cum să spun, dintre preparații mei, are teoria lui foarte interesantă și pe Blaga era să-l introduc, dar vă spun de ce nu am discutat teoria lui până la urmă. El transformă o teorie psihologică, vine din perspectivă psihanalitică, nu atât Freud cât Jung. Da. Și transformă o teorie psihologică jungiană într-o teorie a culturii. Dar sigur că vine cu constructele proprii, cu categoriile proprii, dar pornește de acolo. Abordarea cognitivă pe care eu am avut-o în această lucrare este alternativa abordării psihanalitice. Blaga a adus, dacă vreți, abordarea psihanalitică în discursul public și cultural. Eu am vrut să aduc, sau aș vrea să aduc și abordarea și discursul cognitiv în mediul public și cultural, nu doar în domeniul psihologic.
Și relațiile între cele două sunt complexe. Aia poate să fie o carte de sine stătătoare. Numai dacă ne gândim. Dar eu cred că multe aspecte empirice susțin unele elemente ale lui Blaga. Dacă mă gândesc, de exemplu, la năzuințe, vorbește de stihie și de această dorință și forță de foarte puternică spre, ca partea năzuinței. Bun. Partea asta, într-un fel, o putem exprima poate ca și competitivitate, dorință de emancipare exprimată de mine cantitativ, dacă ne gândim la timp sau la orizontul spațial. Iarăși, putem discuta timpul, el vorbea de pentru român de timpul avuz și timpul fluviu, da? Deci cele două, focalizarea în prezent și proiecția în viitor. Iarăși, am vorbit într-un fel de ben, ce important este pentru noi că ne proiectăm așa cum sperăm să fim sau cum credem că putem să fim, nu neapărat așa cum suntem. Putem face legătură cu cele două și ar fi interesant, de asta e o altă parte. Ăsta e motivul pentru care n-am luat la pomenit pe Blaga, că l-au făcut ea pe două. Deci mai avem două întrebări. Vă rog, cât îl scurt de poate. Deci când aduci împreună dezbatere multidisciplinară. Ca să înțelegeți de unde vin eu, ca argument și întrebare, vin dinspre antropologie. Și doar o mică paranteză în antropologie, pentru că nu mai folosim casa, nu ca argument explicativ în niciun caz. Nu, dar conceptul se folosește? Nu, se folosește numai în Statele Unite. Okay. Și de ce îl folosesc? Pentru că în antropologie legală, pentru că au un schelet, trebuie să-l identifice și atunci este mult mai simplu să spun ok, ăsta pare necroid, pare caucazoide, ca să identifice omul, dar atât acolo descriptiv. Așa. Aș avea două mici puncte și repede, o să fiu scurtă. Unu, am o întrebare dacă aveți un alt argument logic sau de orice altă natură a surselor pe care le-ați folosit și dumneavoastră a tot invocat că sunt articole publicate la Cambridge, Oxford sau în bazele date internaționale, însă ca să fac și un apel la o autoritate care îmi place foarte mult, Bertrand Russell, care spune citatul: "The fact that an opinion has been widely held is no evidence that it's not utterly absurd." A fost o vreme, când știm și cu toți din știință, faptul că Pământul era plat era una din recunoscută comunitatea științifică și așa mai departe. Astfel încât cred că ar fi mult mai puternic argumentul dumneavoastră dacă ați recurge și la alte argumente decât faptul că X sau Y, care într-o poziție dominantă, are acest argument, vom găsi cu siguranță și un Z european care să spună contrarul. Și al doilea punct de vedere era în pe linia doamnei Joan, care mi-a plăcut, ale cărui argumente mi-a plăcut foarte mult. Și mai precis, cum credeți că este periculos modul în care toate aceste argumentele dumneavoastră pot fi apoi preluate de către puterea politică, nu numai neapărat la nivel național, putem vorbi și, ca ați menționat, Uniunea Europeană și așa mai departe, pentru a determina apoi politici în privința unor state diferite sau la nivel național, cum ne autoprezentăm, în termen calitativ dumneavoastră, punând la o parte cum sunt românii față de americani, apoi interpretați sau față de francezi. Și aici e o întrebare, de ce față de vestici? De ce nu ne comparăm cu estonienii sau cu grecii sau cu alții? Unii sunt mai vreși, alții sunt mai puțin vreși, unii merită mai mult, alții mai puțin. Cum vezi că face dumneavoastră apoi să step down de unde ați pus argumentele pentru a putea fi întâmplina așa ceva? Bun. De ce să răspund scurt? De ce vesticii și nu estonienii? Așa mai departe, spus înainte, sunt un primul scurt pragmatic. Este o, cred că ne poate ajuta, integrarea europeană. Am ales noi să aderăm la Uniunea Europeană, cred că aceste cunoștințe ne pot ajuta în acest sens. Dar aveți dreptate, există posibilitatea și altcineva poate să facă o analiză raportată la un alt cadru de referință. Am spus chestia asta. După aceea v-ați întrebat, foarte pe scurt, să ne fiți întrebări, pentru că deja sunt. Dar aveți argumente de ce metoda este validă? Păi, sigur că sunt foarte multe argumente, în sensul că pot să prezici foarte multe lucruri. V-am spus, acești indicatori psihologici au fost asociați, spre exemplu, în Statele Unite și în Marea Britanie, au ajutat sau pot să prezică migrația populației. Sunt asociați cu bunăstarea economică. Da. Pot să prezică votul, spre exemplu. Da. Ca istoric și ca acolo pot să vă spun și că am creat de vot. Da. Pot să vă spun că acolo poate simplu că ați spus de vot. Este, cred că ăla este un
contraargumente pentru acest lucru. Pentru că depinde de istoria și de modul care s-a dezvoltat industria Lapia, pot să vă spun și eu cine cumva a votat în funcție de background-ul economic al familiei. Da, da. Când te uiți la practica domeniului, domeniul se întâmplă în paradigmă. Dacă vezi că nu sunt chestii așa particulare, ci corespund unor seturi paradigmatice, mie îmi spune că ceea ce fac, eu nu discut dacă e adevărat sau nu, ci discut dacă e o practică corectă sau nu. Și este o practică corectă, care corespunde unui set de paradigme. Și argumentul autorității nu ține, că aici vedeți, nu vorbim de argumentul autorității. Și argumentul autorității, dacă vorbim de logică, atunci hai să-l definim explicit, că sunt condiții în care ține. De exemplu, dacă argumentul autorității se referă la expertiză și există un domeniu de expertiză bine definit, un domeniu de expertiză în care trebuie să te pregătești prin anumite proceduri și standarde, argumentul autorității este valabil. Și mai ales dacă acel lucru este asumat de mai mulți experți. Sunt condiții de validitate a argumentului autorității. Deci nu e așa de ușor spus că să nu invocăm argumentul autorității. Argumentul autorității invocat prin aceste constrângeri este un argument valabil. Bun. Am scăpat prima întrebare. Care nu, e mulțumesc că Domnul, ultima întrebare, domnul Cristor, dar nu am o întrebare, am o observație generală. Și anume, foarte mult s-a discutat aici în legătură faptul că dacă e legitim sau nu, să faci o cercetare științifică în legătură cu psihologia unei unități care se numește român. Așa. Acum, ce vreau să vă spun? Dacă examinai modul de viață, comportarea, mentalitatea, înainte de primul al doilea război mondial, a sașilor din România și a românilor, atunci vedeai niște diferențe clare. Nu cred că cineva poate să pună la îndoială că există o asemenea. Eu nu știu la ce, asta e un obiect de cercetare, la ce nivel este unitatea. Adică, de pildă, dacă între românii ardeleni, din punct de vedere cultural, mentalităților și așa mai departe, există diferențe mai mari față de români din alte părți ale țării decât de cei din Ungaria. În cazul ăsta nu se poate vorbi despre psihologia poporului român. Când avem unitate. Dar odată stabilită unitatea și presupun că acest lucru a fost luat în considerare. Adică ceea ce spune profesorul David aici este că există diferențe mai mari care sunt intraculturale, care sunt între culturi, decât cele care sunt în interiorul unității respective. Și atunci, singura întrebare care se pune este următoare. S-a vorbit de știință. Care este o știință mai și așa mai departe? Păi, în primul rând, în fiecare disciplină există întrebări diferite. Unele întrebări sunt susceptibile de o abordare științifică, și altele nu. Sigur că în psihologie există tot felul de întrebări care mai sunt mai susceptibile de informare. De abordare științifică decât întrebările pe care le pune această cercetare. Dar întrebarea este următoare. Cine aduce știința? Păi fie că nu cunoaștem anumite lucruri. Și atunci ne spune ce nu cunoaștem. De cele mai multe ori, însă e altfel. Noi avem anumite idei, credem că avem anumite cunoștințe de anumite lucruri și știința ne corectează, ne schimbă aceste lucruri. Dacă asta a făcut cercetarea de față, adică atunci este o cercetare utilă și se justifică în felul ăsta. La Radu i-aș spune numai că el are dreptate. Pentru că putem foarte bine și putem să calculăm sau să facem o analiză, nimeni nu spune, poți să definești obiectul prin, el a spus, instalatorii din România și să vezi dacă sunt, dar numai dacă ai o problemă pragmatică, dacă ai o problemă care îți cere lucrul ăsta, altfel n-ai avea de ce să o faci. Dar în principiu, metodologia folosită se poate aplica și la instalatorii români. Întrebarea este de ce ai face-o?
cine îți cere și la ce ți-ar folosi. Dar aici, ca să aleg și de ce spune domnul profesor, nu cumva nu mai facem psihologie interculturală, ci psihologie interstatală? Dar o comparație, Indonezia, Nigeria, România. Acum am fost lovit așa de bogăția de etnografie. Variația culturală din Nigeria sau din Indonezia nu înseamnă. Cumva, poate trebuie să acceptăm faptul că statul este una dintre variabile alea, poate independente, poate cumva acest demers se leagă foarte mare. Ce diferă, poate, între România și Statele Unite, Indonezia, Nigeria, sunt anumite forme statale și poate la asta putea folosi cercetarea într-un fel, mă gândesc. Dar nu așteptăm la cultură, poate. Aici este mereu, cu Radu putem discuta dacă stăm toată seara, este discuția între psihologul cultural sau antropologul și cineva care are o perspectivă interculturală. Au fost discuții și sunt în literatura de specialitate, știi, poate bine unele la sânge. Parcă de pe la finalul anilor 60 au început să fie raportate diferențe între grupuri etnice din cadrul aceleiași culturi și povestea asta continuă. Da. Și știi foarte bine că paradigma interculturală, practic, se poate aplica și în aceeași țară, la culturi diferite. Exact asta. Uite, de exemplu, avem acum, vreți niște colegi la un articol de curs de publicare, ne-am găsit în cultura noastră, și în spațiul ăsta geografic, un grup etnic care se particularizează față de cealaltă sub aspectul anchetei, și anume grupul de etnie romă, care au un nivel mult mai mic de anxietate decât orice alt grup etnic care trăiește în spațiul ăsta. Asta este descripție și acum trebuie să căutați. Exact. E aici o intervenție a următoare. Ultima, vă rog. Prima întrebare. De fapt, aș vrea să încep cu recunoașterea valorii intervenției din seara asta. Și am trei întrebări. Una care ține de relevanță personală. De la dumneavoastră ca psihopatolog, m-aș aștepta mai degrabă mai degrabă o carte ca să vedem patologia poporului român și atunci v-ar interesa mai degrabă ca cum ați ajuns la acest interes de a studia psihologia poporului român. Al doilea punct sau a doua întrebare pe care vreau să vă adresez, e mai curând o îngrijorare, atât ca un tip cauzalitate folosit în seara asta. Nu știu exact cum ați ajuns acolo și dacă am avea probabil încă vreo 4 ore, probabil că ați reușit să-mi explicați. Și de a o formulez mai degrabă ca și îngrijorare decât ca și întrebare. Iar ultima e ca și mesaj de luat acasă, dacă ar fi, știm cu toții că cercetătorii, pentru că am văzut de la DARPE, ei le înțeleg mult mai bine decât ceea ce reușesc să prezinte în lucrările pe care le publică și parte din informațiile și cunoștințele pe care le acumulează pe parcursul demersului științific, nu sunt comunicate de fapt. Și atunci întrebarea finală ar fi dacă ar fi să puneți în nutshell, cum spun americanii, trei mesaje cheie, trei lecții pe care le-ați învățat despre psihologia poporului român, ca urmare acestui demers științific, care ar fi început cu ei? Mulțumesc! E complicat. Partea de psihopatologie se găsește în lucrare. Dacă vă uitați în anumite capitole, există o analiză a aspectelor care țin de psihopatologie, atât la adulți cât și la copii. Deci există. De ce nu m-am oprit doar la psihopatologie? Eu sunt un psiholog cognitivist, eu fac științe cognitive, am început cu abordare pe focalizare individuală. Practic, preocupările mele academice se leagă de ceea ce se cheamă cogniții iraționale sau dezadaptative, adică diferența între ce credem și ceea ce se întâmplă. Aveți aici, am sintetizat practic literatura și cercetările mele într-o lucrare la Oxford University Press în 2010. De asta se leagă cariera mea academică. Profesorul Aaron Beck, care a lucrat pe abordarea de tip cognitiv-comportamental, scrie în 2010, în 2000, o carte care spune trebuie extinse analizele și focalizate mai mult pe aspectul comparațiilor între țări și între culturi. Aceste analize, dacă vreți, clinice și cognitiv-comportamentale și încep un adevărat program de cercetare la Pennsylvania University. Eu, lucrând cu el, practic, mi-am extins partea de focalizare de la individ, la nivel de, la nivel de țară, cultură, țară/cultură, astfel încât, practic, modelul cognitiv-comportamental este în acest moment abordat individual, cu cine adică cu țară, cultură și este o tendință naturală în, dacă vreți, comunitatea mea științifică și în grupul cu care eu sunt asociat.
Apoi, partea aia de cauzalitate, sigur, acolo putem discuta multe ori și eu cred că cauzalitatea este complicată, este bidirecțională, nu numai că este bidirecțională, este sistemică, aici trebuie să vorbim de mediator și moderator dintre diversele variabile pe care le analizăm. Și asta ar fi o altă discuție legată de ce înseamnă cauzalitate în științele sociale. Dar iarăși n-aș vrea, eu recunosc, toate astea au foarte multe limite, dar știți ce n-aș vrea? Sau ce mi-ar plăcea? Ca limitele paradigmelor care există și pe care le asumăm să nu fie văzute sau să fie invocate ca limite oarecum specifice pentru această lucrare. Colegii mei n-au făcut asta și au fost cinstiți. Au spus mereu, este limita paradigmei, limite pe care le asumăm, este foarte clar. Dar ăsta trebuie să fie un mesaj, cred eu, foarte important, că, sigur, lucrarea are și limite dincolo de paradigmă, dar n-aș vrea ca limitele paradigmelor sau în care a lucrat să fie imputate într-un fel acestui demers. Nu este o chestie corectă. Granița ar fi poate mai întâlnit mai corect decât limite. Corect. Și trei, mi-a spus mesaje. Eu am formulat, am încercat să sintetizez câteva lucruri cheie. Sunt multe concluzii, dar am spus așa, că în comparație cu spațiul de stigmare cu Statele Unite, gradul de neîncredere, măsurat așa cum a fost măsurat, explicit și repetabil, dacă este echivalența măsurătorii, e altă problemă, o limită a demersului. Dar neîncrederea, am spus că este scăzută, cooperarea nu corespunde modelului respectiv, avem tendința de a exagera pozitivul și negativul, dar avem și acel potențial de inteligență și creativitate foarte bun, avem o competitivitate foarte crescută în comparație, nu uitați, eu când spun aceste lucruri să nu le considerăm esențialiste, sunt mereu stabilite relativ. Și dacă le punem cap la cap, hai să vedem cum putem promova niște valori care să ducă la o mai bună cooperare, care să încurajeze încrederea în oameni, care să promoveze o perspectivă mai nuanțată și rațională pentru a reduce exagerările pe care le facem și asupra pozitivului și asupra negativului, fiindcă asta, cred eu, ne poate duce la folosirea competitivității și a potențialului pe care îl avem. Cam ăsta, cred că, ar fi mesajul de take home, dacă îi las cer. Mulțumesc. Au fost 5, mulțumesc. Atât au fost atribute. Da. Bun, nu rămâne decât să mulțumesc colegilor mei și cu accent pe colegilor mei. De ce? Eu m-am simțit acasă. Și nu-i puțin lucru, pentru că sufrageria e plină de străini. Și mi-era, vă spun și vă mărturisesc, marea mea teamă a fost oare ce o să iasă. A ieșit foarte bine, îi simt colegi și, după cum ați văzut, au fost filozofi cu toți. De ce? Păi, like motivul acestei seri au fost aceste întrebări fundamentale. Despre ce entități vorbim? Care e metodologia? Care sunt limitele? Ce e cultura? Ce e știința? Nu? Asta s-a opus pregnant și succesiv. Și aproape, cred că, de toată lumea. Deci, ce îmi rămâne să le urez decât să mai vin aici, să mai avem astfel de dezbateri și cred că, da, acea modă, nu, de interdisciplinaritate, cel puțin în seara asta, i-am simțit conținutul. Eu, de obicei, sunt un pic reticent. Dar mie, unul, mi-a plăcut foarte mult și vă mulțumesc, dragilor colegi, că ați acceptat invitația, în special Daniel, care a venit de la Cluj, special pentru acest lucru. Și lor că au avut răgazul că au citit-o, că au luat-o în serios și că efectiv au niște probleme reale la care efectiv tu ai răspuns. Vă mulțumesc tuturor!